înregistrez pe computer. Sper să pot să înregistreze și o să trimit eu la Emanuel sau să o pun eu pe grup. Ok, bun, revenim. Ideea atunci este în felul următor. Maria, te rog, eu te întrerup. Ai vrea să concretizezi acum faza de vindecare și la prima fază ai spus faza activă, Faza da? activă de conflict, da. Da, poți să ne le spui exact la ce corespunde asta? Da, păi asta vreau să spun, doar că este în funcție de fiecare boală, asta ziceam, fiecare boală este bifazică, adică are o fază activă de conflict și are o fază de vindecare. Pe faza activă de conflict ai anumite simptome în funcție de boala pe care o ai sau problema de sănătate pe care o ai, da? Iar pe faza de vindecare, faza postconflictuală, ai anumite simptome care sunt valabile. De exemplu, dacă eu fac, nu știu, o tumoare la uter, da? Aia este faza activă când vine cu plus de celule, se pun celule. Iar pe faza de vindecare merge cu corodarea celulelor, adică cu necroză și pierdere de celule. Și atunci, scurgeri, candida și știu mai ce, care vor fi eliminări, care le am din corp, a surplusului de celule care s-a depus, medicii o vor diagnostica ca o boală. Dar de fapt este fază de vindecare. Corpul se vindecă în momentul ăla. Da? Și atunci, simptomele ălea sunt pe fază de vindecare. Tu nu prea poți să vindeci vindecarea. Dacă corpul tău se vindecă, cum naiba faci să mai vindeci încă o dată vindecarea? Poți să ajuți corpul tău să se vindece, poți să ameliorezi un pic vindecarea, poți să încetinești durerile, să nu fie așa dureros, poți să faci unele chestii, dar nu poți să vindeci vindecarea. Vă dau un exemplu, iarăși concret, ca să înțelegeți mai concret. Cine... Vreau să te pun pe mut deocamdată. Ideea în felul următor. De exemplu, dacă fac herpes la gură, în faza activă de conflict, iese numai sub piele, nu se vede nimic, se umflă, se adună acolo celule. Iar pe faza de vindecare se sparg celulele și iese afară. Dar noi zicem că avem herpes în momentul în care a ieșit și este evident și mă doare și a explodat afară. Da? Dar de fapt aia este faza de vindecare. Tu nu mai ai ce să-i faci. Ca și, să zicem, schimbare de programe, convingeri sau știu eu ce muncă ca el să se vindece instantaneu. Ai putea, dar acolo trebuie un pic mai multă meditație, un pic mai mult cu tine și mai multă vorbă cu corpul și să înțeleagă corpul ce se întâmplă în minte și așa mai departe. O să ajungem și la chestia aia. Și atunci, ideea că acel herpes care a ieșit deja este pe fază de vindecare. Este vindecarea corpului. Sunt simptomele de vindecare ale corpului. Faza activă era când el a crescut adenocelular în interior, adică se multiplică neregulat celulele. Da? De la ce a pornit, trebuie să văd înainte de a începe să se umfle de desubt, adică dacă mi-a ieșit herpesul, asta înseamnă cu câteva zile înainte am avut ceva conflict. De exemplu, ceva nu diger, nu știu, m-a sărutat cineva, m-a atins cineva care nu vreau să fiu sărutat sau așa mai departe, o atingere nedorită, am mâncat ceva ce mi-a fost greață sau așa mai departe. Acolo poți să lucrezi cu programele alea care au cauzat această problemă ca altă dată să nu mai apară. Da? Dar acum, ce conflicte găsesc eu pe faptul că eu am acum herpes? Nu prea găsesc niciun conflict. Nu există conflict sau pe ce să-mi fac reprogramare. Deja pot să dau eu comenzi să mi se vindece că e un procesul de vindecare și este necesar acel proces de vindecare. Ok? Ideea este să nu-mi reapară și atunci ca să nu reapară trebuie să mă duc cu 3-4 zile înainte și să văd înainte la alea 3-4 zile ce fază conflictuală am avut eu, ce conflict legat de. Dar aici trebuie să cunosc un pic de noua medicină germanică, să știu. Atac, murdărire, îngrijorare, Marius. La herpes, și atingere nedorită este sau pupic nedorit dacă te pupă bunicii sau nu știu viață. Sau dacă mănânci iară uscăciune, este vorba și despre uscăciune. Scârbă. Da, scârbă, este și vorba de ceva uscăciune. Completat cu scârbă, da, o senzație de scârbă. Nu numai, este și un conflict, completez oricum mai mult decât zice NMG-ul pentru că am lucrat, este și, de exemplu,
uscăciune. Dacă îmi simt foarte uscate buzele, pot după aia să fac chestia asta. Dar trebuie să văd de ce se întâmplă asta mie, că la alții nu se întâmplă. Alina, ai ridicat mâna, vrei să spui ceva? Da, am ridicat mâna. Păi și înseamnă că și la amețeală, de exemplu, este același lucru. Deci nu trebuie să reprogramăm amețeala. Pentru că și amețeala poate să fie la fel un conflict de vindecare, nu? Exact, poate să fie o fază, nu un conflict, ci o fază de Așa, vindecare. o Poate fază să de fie un vindecare. simptom de vindecare amețeala. Corect, dar acum nu înseamnă că trebuie să stau amețit toată ziua. Poți să o ameliorezi acea amețeală. Dar dacă Da, te da. întrebi, bă, am dat 10 comenzi și nu mi-a trecut amețeala, înseamnă că stai naibii în pat și odihnește-te, închide ochii, dormi, meditează ca să-ți treacă amețeala, ca să corpul, stai la căldură, hidratează-te, dă-i corpului ce are nevoie ca să poată să rezolve acea problemă. Pentru că durerea este fază de vindecare în general. Corpul transmite semnale electrice ca să nu mai forțezi, să stai cu minte, să te vindești, să se poată vindeca un os o ceva, dacă doare. Dacă doare, în general, este fază de vindecare 90%, iar noi lucrăm pe dureri. Da, Marius, dar și aici știi că, de exemplu, la trunchiul cerebral, deci la endoderm și la mezodermul vechi, simptomele sunt în faza de vindecare, dar la neocortex și la substanța albă, simptomele sunt în faza activă. Adică... Hai, că am uitat să dau aici admit și am multă lume. Da, e adevărat. Ideea Dacă cunoaștem foița embrionară, da, atunci și știm fiecare foiță. Da. La Zic că, deci trebuie să știi un pic de NMG, conflicte un pic de noua medicină germanică ca să știi pe faza de vindecare unde sunt problemele. Dar altceva vreau să spun. Ceea ce vreau să rețineți din toată povestea este că indiferent pe ce foiță embrională este, există două faze. Fază de vindecare și fază activă de conflict. În faza activă de conflict e când eu aberez și mă năcăjesc și mă supăr și mă enervez și bla bla, stresul. Iar faza se numește simpacotonie și vagotonie, iar faza pasivă de vindecare este atunci când mă relaxez în privința acelui lucru, nu mai am gânduri obsesive. Și fiecare fază dintre ele are simptome. Asta trebuie să înțelegeți. Fiecare dintre aceste două faze are simptome. Toate au simptome. Există un simptom. Doar că simptomele nu le simt, da? Sau nu sunt capabili să le... De exemplu, dacă fac cancer la stomac, nu prea o să simt cât e mic. Și apropo, ca să știți un lucru, cam 60 de cancere face fiecare om în viața lui. Într-o viață întreagă facem cam 60 de cancere. Doar că nu știm de ele. De obicei se întrerup într-o fază foarte rapidă, adică durează puțin. Unele se încapsulează, dacă avem vaccin cu anti-TBC, atunci virusul anti-TBC nu apare și nu le dizolvă și atunci se încapsulează, dacă nu vin eliminate. Și atunci cele mai multe simptome de care noi suntem conștienți sunt pe faza de vindecare. Da? Atunci când corpul nostru intră în faza de vindecare, atunci începe febra, atunci apar virusii, atunci apar bacteriile, atunci apar toate lucrurile astea. Și atunci ne doare cel mai tare și atunci simțim cel mai tare. Dar simptome sunt. Dacă ți-ai cunoaște suficient de mult corpul și de bine și ai fi într-o relație bună cu corpul tău, ai putea să observi și să înțelegi și să vezi că el îți transmite semnale că ceva nu e în regulă. Dar cele mai multe semnale de care noi suntem conștienți sunt aici. Ceea ce nouă ne vine repetitiv în minte. Dacă aveți gânduri obsesive în minte pe care nu le vorbiți cu nimeni, acelea sunt faze active de boală. Ok? De exemplu, și otita este un cancer, numai că nu se numește cancer, se numește otită și atunci nu mai sperie atât de mult, da? Corect. Bun, cam asta. Deci, să recapitulăm un pic. Am intrat un pic mult în NMG, dar nu vreau să facem chestia asta în seara asta, vreau să accesăm mai multe aspecte, mai multe ale reprogramării. Dar, dacă vreți să rezolvați probleme în corp, prima dată vedeți când au început acele probleme, ar trebui să stabiliți dacă sunt pe fază de vindecare sau sunt pe fază activă,
de conflict, dar asta este un pic mai dificil, ar trebui să cunoașteți un pic de noua medicină germanică, sau măcar să știți cum să accesați chestia asta, că nu e mare lucru, există o carte, există un grup, numai trebuie să dați o căutare și puteți să aflați lucrul ăsta. E foarte simplu. Eu data trecută am mai întrebat cine vrea să înțeleagă lucrurile astea foarte simplu și să aibă acces foarte simplu la chestiile astea, foarte puțini mi-au scris, 2-3 oameni. Da? Din mulți cât sunteți aici, așa acum, atâția, tot mulți erau și atunci, puțini au apelat să înțeleagă chestia asta, cum funcționează și să le dau îndrumare să obțină ușor aceste informații, fără să stai să înveți neapărat toată neaua medicină germanică și să înțelegi totul pe de rost. Se poate foarte simplu, că așa fac și eu, vă dau metoda mea, pentru că nu o să stau să învăț toate bolile și nu mă interesează, că nu face parte din spectrul meu. Cine a intrat acum și vorbește puțin mult. Bun. Hai să vedem un Da, pic. și acum, dacă nu am accesat informația, putem veni către tine să avem informația? Da, puteți să-mi scrieți în privat după Zoom-ul ăsta, cine vrea să înțeleagă cum determină fazele active sau fazele conflictuale și cum determină ce simptome are sau unde simptomele pe care le are sunt de vindecare sau sunt de fază activă de conflict, ok? Da, mulțumim. Bun. Nu vreau să intrăm mult în NMG astăzi, vreau să mai vorbim despre câteva lucruri și vreau să vedem ce probleme mai sunt. Deci, legat de tremurul ăla, trebuie să vezi ce s-a întâmplat înainte și să mergi cu mult înainte, nu să lucrezi direct pe tremur. Că de-aia nu ai rezultate, pentru că nu lucrezi pe ceea ce trebuie. Adică, deja îmi fac reprogramare că îmi tremură picioarele, să nu mai tremure, că ele tremură că au un motiv altul întemeiat pentru care fac chestia asta. Okay? Lasă-mă televizorul! Aoleu. Irina, pe mut, bun, mulțumim. Lasă televizorul, e un sfat bun. Scuze, am crezut că e... Nici o problemă. Lasă televizorul, e un sfat bun. Bine, aveți probleme în a pune tehnica în aplicare? Este cineva astăzi pe Zoom care are probleme în a pune tehnica în aplicare? În a da comenzi, în a face săpări clasice? Bună seara, da, eu am niște probleme și am convingerea că se accentuează acele stări negative în momentul în care fac comenzile. Adică concentrarea pe o stare pozitivă îmi schimbă starea, însă atunci când conștientizez o stare negativă și fac comanda, având ca temă acea stare negativă, îmi accentuează de fapt starea negativă. Ok, Maria. De cât timp ești în Academie? Din de la sfârșitul lui noiembrie, cred. Ok. Cred. Cum pui tehnica în aplicare? Ai mai pus în aplicare și acum funcționează în modul ăsta sau fă un pic să înțeleg mai mult despre care e treaba? Da, asta am observat când am aplicat și am cam renunțat la aplicare pentru că mă simțeam rău. Ok. Bun. Când dai comenzi pe emoții, se întâmplă acest lucru? Da, stările respective negative. Ok. Ai încercat să-ți dea altcineva comandă pe emoții și să vezi ce se întâmplă dacă se eliberează acele emoții? M-a mai ajutat cineva, cred că, dar m-a ajutat cumva să fac săpături. Și mi-am făcut eu comanda Okay, pe, adică... pe partea mentală, dar pe partea emoțională. Te-a ajutat cineva cu comenzile până acum să dai o comandă, să vezi care-i treaba? Prima oară am făcut cu Emanuel înainte să intru în program, însă după ce am intrat în program, nu mai știu, nu mi-amintesc exact dacă persoana care m-a ajutat cu săptămânile mi-a făcut și comandă. Ok, hai să vedem un pic. Vrei să lucrăm acum împreună și să vedem cum dai comanda sau vrei să facem chestia asta în privat? Ți-e ok să facem aici cu toată lumea sau vrei să facem în privat lucrul ăsta? Dacă e posibil să facem în privat, aș prefera în privat. Ok, bine. Atunci rămâne să ne auzim mâine, scriem mâine dacă poți dimineața sau numai seara?
Am un program așa mai... în orice caz o să-ți scriu în prima parte a zilei și vedem cum... Eu de la reușim. 12 la 8 mâine sunt ocupat, de Am la înțeles. 12 după masa până la 8 seara sunt cam prins. Nu Am pot înțeles. să- Deci până în ora 12 ar fi Până în indicat. ora 12 sunt mai liber. De la 10 la 12. De obicei dimineața nu sunt activ pentru oameni, dar de la 10 la 12 sunt liber, dacă nu seara după 8. În regulă, mulțumesc foarte mult. Te găsesc pe Telegram? Mă găsești, da, pe Telegram. Marius Grad. Da, mulțumesc foarte mult. Ok. Ideea este, la asemenea situații, odată, trebuie să vedeți puțin dacă să vorbiți cu un facilitator, cei care sunteți mai începători sau ceva, și dacă nu funcționează, încercați să vedeți unul la unul. Acum, dacă dorea să o facem public, o puteam face aici, puteam să o ajut aici. Dacă nu e nimeni obligat să se expună, și atunci o să facem în privat. Dar pentru ceilalți, ca să înțelegeți un pic cum funcționează, ce aș recomanda în situația asta, este prima dată să lucrezi cu cineva, să vezi ceilalți, să vezi dacă tu faci bine, dacă faci bine cu ceilalți, să te consulți un pic cu cineva din academie, cu un facilitator, să pui o întrebare pe grup și să vezi prima dată dacă funcționează așa. Dacă nici așa nu funcționează, atunci o rezolvăm aici. Sau vorbești cu mine sau cu Emanuel sau cu cineva care, cu Denis sau cu ăștia care sunt mai activi sau cu doamna Felicia sau cu cine îi mai vechi în academie și lucrează de mai mult, să te poată ajuta să pui ceva, cu siguranță nu face bine. Ce nu face, ce cred, e doar pură opinie, ceea ce nu fac de obicei, să-mi dau cu părerea până nu săpăm nu știu ce, dar am mai întâlnit cazuri, este când omul încearcă să intre prea tare în a simți acele emoții, a merge în trauma care au provocat acele emoții și a lucra de acolo. Nu, noi trebuie să facem săpare, am găsit emoția, am descris-o, dăm comandă, eliberăm emoția, dacă e program, iarăși dăm comandă, eliberăm programul. Nu prea ne interesează să intrăm prea adânc în trauma care au fost. Nu ne interesează treaba asta. Chiar dacă unele tehnici sau ziceți, bă, nu, e un pic anormal, că dacă îți place suferința, du-te acolo la traumă, da? Singurul lucru care ar trebui să faci să mergi acolo la traumă e să vezi ce programe, convingeri, frici ai acolo sau emoții. Dar nu te interesează trauma în sine sau toată povestea, cum ai trăit o trauma sau cum trăiești trauma respectivă acum. Pe noi ne interesează să facem reprogramare pe ceea ce susține trauma acum. Nu pe trauma în sine, că trauma în sine a fost o experiență de care ai avut nevoie până la urmă. Ok? Și atunci trebuie văzut acolo dacă te bagi prea mult tare în emoțiile alea și atunci când le activezi, ele devin foarte active. Și după aia când dai comandă, dacă dai din emoția aia comanda, s-ar putea să nu funcționeze, că tu ești pe o emoție din aia și comanda nu-i prea comandă, e așa, știi? Adică nu-i ca și cum e comandă. Da? Atenție cu comanda asta, când faceți comenzi. Comandați. E ca și cum eu când îi comand, nu la un câine sau îi spun câinelui meu, vino aici, du-te acolo, îi comand. Dacă nu o fac cu o anumită intensitate, o să mă asculte nu. Okay? Da. Sunt multe întrebări în chat. Da, Marius, chiar Ok. eu ca profesionalist, eu chiar aș vrea un exemplu, ca tu să ne faci o comandă în live. Doamna a refuzat, dar eu, dacă vrei, mă prind pentru cobai, dar eu aș vrea ca tu să ne aduci experiența ta, să ne faci o comandă în direct, ca noi să avem măcar un exemplu. Din partea ta, adică din experiența ta, nu... Când zici așa corect, da, noi înțelegem, dar eu aș vrea să am un exemplu concret cum făcut deja. Angela, eu ți-am făcut ție comenzi și ți-am făcut cu voce tare. Ideea este... Nu mai țin minte, nu cred, nu mi-ai făcut niciodată cu nicio problemă. Nu ți-am făcut când eram în Grecia. Am vorbit noi la telefon când eu eram în Grecia cu Emanuel și cu... Nu, în Grecia n-am vorbit cu tine niciodată. Ok, nu mi-amintesc, atunci nu mai știu cu cine. Ok. Ai o emoție acum care vrei să o eliberezi? Uite, eu am o stare care mi-apare că, iată, eu astăzi eram cu cineva și explicam tehnica și explicam mai multe lucruri și deodată eu eram clar, aveam impresia că eu am claritate mentală, deci am făcut comanda azi dimineață pe claritate mentală și aveam claritate mentală și deodată așa
nimic, adică eu sunt bine, dar nu, adică nu iese nici un cuvânt, adică firul discuției parcă am dispărut, știi? Dar eu sunt conștient, eu sunt bine, adică n-am nimic, știi? Și eu fac o pauză, un minut, acolo puțin, până ne revin să caut sensul. Și dacă ai putea să-mi faci o comandă pe asta. Ok. Acum, vreau să știu acum ce emoții ai legat de chestia asta sau ce simptome ai sau cum simți lucrul ăsta. Îl simți acum? Simți acum ceva probleme cu exprimarea sau legat de ce comandă vrei să fac? Nu e legat de exprimare, deci eu mă exprim foarte corect, adică analizez Ok. foarte corect, dar Bun. deodată ca explicând mult, parcă mă simt depășită de toate și gata, dar adică nu mai știu și trebuie să revin, să reiau sensul cuvintelor înainte. Da, acum Firul ăsta. eu nu pot să-ți dau o comandă pe ceva ce tu nu ai acum. Mie îmi trebuie acum să-ți dau o comandă pe ceea ce tu ai acum, pe ceea ce tu simți, pe o emoție care o ai, pe ceva, pe un blocaj care îl ai. Nu pot să-ți dau o comandă pe ceva ce tu nu ai acum, nu? Nu, acum, uite, eu am o stare de, cum să zic, oboseală, depășire, așa, să zic. Descriem starea. Și unde simți starea asta? Da, uite, iată, eu simt în cap, așa, în partea, în spate, așa ca o presiune. Așa, între lobii ăștia la urechi, într-o parte și în alta, așa ca o presiune. În spate, ai zis, da? Ca o presiune, da. Uite, în părțile astea de la urechi, ca și cum. E ca acum o Okay. sună. Poți să-i dai o formă? Difuză. Adică nu-i formă, dar îmi pare că e peste tot. Cum? Peste tot, adică. Ok. Poți să-i dai o culoare? Neagră. Pe o scară de la 1 la 10, cât de intensă este? Cred că la 9. Ok. Bine, Angela, îmi dai voie să dau o comandă să-ți eliberezi această stare? Da. Ok. Comand ca starea lui Angela de oboseală care se simte în cap ca o presiune în spate între cei doi lobi, care este oarecum peste tot în cap, această presiune, care posibil are culoarea negru și posibil are intensitatea de 9. Comand ca această emoție să fie luată de la această stare de la Angela și trimisă în conștiința universală împreună cu toate cauzele și rădăcinile ei în cel mai bun și elevat mod cu putință pentru ea spre binele suprem. Această schimbare să aibă loc acum și pentru totdeauna în toate celulele corpului ei și în toată conștiința ei în cel mai bun și elevat mod cu putință pentru ea spre binele suprem. Mulțumesc. Comand K. Toți centrii receptori pentru vechile programe emoții a lui Angela să se închidă și să se deschidă centrii receptori pentru noile programe instalate acum și aici. Ok. Respiră de 2 ori adânc și vorbim peste 1 minut, 2. Sorin Daniel, vrei să spui ceva? Da, bună seara. Salut. Vreau să spun unde nu mi-a funcționat mie tehnica. Te rog. Mă rog, lucrând la... Cred că mai e cineva. Mă rog, lucrând cu emoțiile care... Ascult. Am pus pe mut, te ascult. Ok, în regulă. Nu mi-a mers pe adicții, deși am repetat tehnicile care sunt scrise pe site. Și acum am ajuns, să zic, la o fază în care sunt la săpături, nu știu dacă le fac cum trebuie, însă nu am reușit să anihilez, de exemplu, am un fel de anxietate destul de mică referitor la serviciu, să zic, știi, la locul de muncă și
cred că nu folosesc bine întrebările sau deși le folosesc urmând instrucțiunile de pe site, știi, cu frici și întrebări. Simt că nu-mi dispare această, să zic, acum e o mică temere, dar să zic îmi revine în fiecare zi. Ok. De cât timp ești în Academie? Cred că am un an. Bun, mult. Mai puțin. Ok, hai să vedem. Deci câteva luni. Ok. Hai să vedem un pic. Odată ar trebui să vedem cum faci tu săpările, concret cum faci săpările. De exemplu, pe programe convingeri pe care le ai. De exemplu, tu ești convins că la lucru, în anumite situații sau în anumite locuri, la lucru când mergi, nu te simți în largul tău sau ceva se întâmplă sau apare ceva, da? Să zic în concret, știi, îngrijorarea este că eu lucrând pe undeva prin Africa, în fiecare an ni se reînnoiește contractul, știi, și sunt într-o țară de asta ultranaționalistă în care nu mai vreau expați, știi. Și aici am să zic așa, o strângere de inimă că nu voi continua și la anul în acest contract. Ok, bun, perfect. Întrebarea pe programe convingeri, frici, cum ai săpat pe chestia asta? Tu cum ai face? Îți spun cum am început și cu ce se poate întâmpla rău dacă rămân fără servici, dacă rămân fără bani, dacă și așa mai departe, știi? Ok, hai să punem... Ok. Te întrebam prima dată pe programe și convingeri. Cum lucrezi, cum faci săparea pe programe convingeri? Cu DC, prima dată, da? Ok. Da, uite, ok, cu DC. Și atunci, de ce crezi tu asta? Aici am descoperit vreo 10, știi? Nu am agenda la mine, dar multe răspunsuri. Că de ce cred asta? Că la urmă am ajuns că am sindromul impostorului, știi? Că poate nu-i nevoie de mine, că nu sunt atât de bun specialist, că nu mai e nevoie de prezența mea acolo. Ok. Și ai schimbat aceste programe convingeri? Le-am schimbat de genul, am dat comandă, mare lucru n-am simțit în corp, de genul am pus opusul, nu știi, trebuie că să sunt util. Nu trebuie să simți în corp, da? Dar ai dat pe fiecare în parte comandă, pe fiecare? Da, pe la care l-am găsit, da, deci au fost 2 foi de agenda. Ok. Ai reușit să verifici în careva mod dacă s-au schimbat sau nu? Adică cu testarea musculară sau cu ANSA sau cu ceva? Ai făcut lucrul ăsta? Nu. Bun. Când dai comenzi pe o anumită emoție, dacă ai o emoție în corp și dai o comandă pe emoție, se schimbă starea ta? Da, se schimbă, fiindcă am lucrat, să zic, în ultimii ani. Deci asta înseamnă că dai bine comenzile. Da. Odată ce se schimbă pe o emoție și dai aceeași comenzi oarecum și pe partea de convingeri programe, înseamnă că se schimbă. Dacă ți se schimbă pe emoții, garantat se schimbă și pe asta înseamnă că comanda o dai bine. Bun. Faci sigiliu după fiecare lucru cu tine? După fiecare ședință în care lucri cu tine, pui sigiliu? Da, pun sigiliu și, sincer, după fiecare, și când am făcut aceste săpări, după fiecare comandă fac cu sigiliu. Adică nu... Absolut, după fiecare comandă sigilez. Bun. Îți faci descărcări de sentimente, de a ști ce înseamnă? Nu. Ok. Bun. Hai să pornim de aici un pic, oameni dragi, că probabil mulți nu faceți așa și probabil nu știu exact, Emanuel, vă spun sincer, nu știu cum exact e pus în curs treaba asta, dar știu că există. Ideea e în felul următor. Eu când lucrez cu cineva, eu personal, când făceam asta, acum fac mai rar, dar personal când făceam asta, făceam în felul următor. Prima dată fac identificarea cu de ce. Dar cel puțin de 7 ori să pui întrebarea de ce. Da? De ce cred eu asta? De ce știu asta? De unde știu asta? Iarăși pot să mă mai întreb, dar de ce, cât mai mult de ce. Bun. Ideea este să scot convingeri programe, nu să scot concepte, nu știu. Ajung la tot felul de din astea că, nu știu,
cum să le zic acum, nu-mi vine niciuna momentan, în momentul ăsta în minte, dar ce este important? Programe convingeri, să mă limitez la programe convingeri care apar negative, prin întrebarea de ce. Bun, o să trecem imediat și la frici, de acolo să vorbim altfel. Pe urmă, descărcările, eu după ce am scos o listă de programe, convingeri, frici, eu fac descărcări. Ce înseamnă să fac descărcări? Înseamnă să descarc sentimentul. De exemplu, dacă un om este de foarte mult bolnav, nici nu mai știe ce înseamnă să fie sănătos. Și atunci îi descarc sentimentul de a fi sănătos. Și cum fac asta? Dau comandă. Vă dau un exemplu cum fac eu exact acest lucru. Da? Dau comandă. Comand ca următoarele sentimente să fie descărcate lui Sorin, Daniel și mie, Marius, în cel mai bun și elevat mod cu putință pentru noi, spre binele nostru suprem. Sentimentele sunt: știu ce înseamnă să fiu acceptat, știu cum să fiu acceptat, știu de ce să fiu acceptat, știu când să fiu acceptat. Știu cum să trăiesc viața de zi cu zi în acceptare, fiind acceptat. Cunosc sentimentul de a fi acceptat, sunt acceptat. Știu ce înseamnă să am un rost, știu de ce să am un rost, știu cum să am un rost, știu când să am un rost, știu cum să trăiesc viața de zi cu zi cu rost. Cunosc sentimentul de a avea un rost, am un rost. Și mă duc mai departe. Știu ce înseamnă să fiu iubit, știu cum să fiu iubit, știu de ce să fiu iubit. Și după ce am făcut toate descărcările astea, zic mulțumesc, s-a împlinit, s-a împlinit, s-a împlinit, arată și vizualizez cum aceste sentimente se descarcă în conștiința mea și în toate celulele corpului meu. După ce am făcut asta, după aia fac reprogramarea convingerilor, fricilor și așa mai departe. Asta, ce înseamnă asta? Ce înseamnă descărcarea asta, ca să vă fie mai clar la cei care n-ați făcut până acum așa sau nu o faceți? Ce înseamnă asta? De exemplu, un program, o convingere și o frică este efectiv un cod, un program în subconștientul nostru. În schimb, sentimentul nu este un program. Sentimentul este ca și cum aș descărca în calculator poze sau PDF-uri sau Word, informații, da? Documente. Ele nu oferă un lucru în plus calculatorului, adică calculatorul nu poate face mai mult decât făcea înainte, dar are o informație în plus în el și dă un sens programelor pe care le-am schimbat. Da? Le dă un sens acelor programe pe care le-am schimbat, convingeri sau frici pe care le-am schimbat, le dă un sens. Nu-i degeaba. Funcționează și numai dacă dau numai comenzi. Dar dacă ceva nu funcționează foarte bine, vă recomand să faceți și descărcările de sentimente pe acel subiect. Toate listele alea pe care le ai tu acolo, toată lista care o ai, să iei fiecare pe rând și să-ți faci descărcare pe fiecare, da? Nu sunt destul de bun. Bun, știu ce înseamnă să fiu destul de bun, știu cum, știu de ce, știu când, cunosc sentimentul de a fi destul de bun, știu cum să trăiesc viața de zi cu zi fiind destul de bun. Sunt destul de bun. Da? Okay? Să-mi fac și descărcări, că am programele probabil, dar programele alea nu sunt destul de în armonie cu ce se întâmplă acolo. Nu au ce să deschidă, nu au file-urile care să le deschidă. Și atunci, probabil de mic, poți să te simți că nu ești destul de bun. De când zicea mama, nu ești destul de bun. Și atunci, tu e greu să ai sentimentul de a fi destul de bun. Și atunci tu ai programele acum, dar nu trăiești acea experiență concret că nu ai sentimentul de a fi destul de bun. Ok? Make sense pentru toată lumea? Da. Da, foarte mulțumim. Deci, descărcări de sentimente la chestia asta, da? La chestiile astea, dar acolo trebuie să vedem un pic mai mult. Odată, faci săpăturile pe convingeri. Bun. Pe frici, cum faci săpăturile? Pe frici folosesc întrebarea clasică. Ce se poate întâmpla rău dacă? Ok. Să presupunem că facem acum o săpătură. Îți faci săpăturile, te înregistrezi sau scrii? Scriu cu mâna. Ok, schimbă de acum, înregistrează-te. Și fă în felul următor. Cum ar trebui să-ți faci în opinia mea? Acum vezi tu dacă faci așa sau nu. Ideal ar fi să vă înregistrați, să nu mai scrieți. Că vă deconcentrați în momentul în care scrieți și săriți un pic de acolo, ieșiți un pic din starea
de ăsta. Și atunci, înregistrați, puneți telefonul, poziția gânditorului, da? Șezut, poziția gânditorului și întrebarea, închid ochii și întrebarea este: ce s-ar întâmpla rău dacă de mâine nu ți-ar mai face contract? Ce s-ar întâmpla rău dacă de mâine nu ți-ar mai face contract? Da, aș rămâne fără serviciu. Ce s-ar întâmpla rău dacă ai rămâne fără serviciu? Nu aș mai avea salariu. Ce s-ar întâmpla rău dacă nu ai mai avea salariu? Nu aș mai putea să-mi întrețin familia. Ok, vreau să-mi dai primul gând care îți vine în minte, indiferent dacă are legătură sau nu cu ce te întreb eu, fără să argumentezi de ce ai spus acel lucru. Ok, o să te rog să ții ochii închiși. Ce s-ar întâmpla rău dacă n-ai mai putea să-ți întreții familia? M-aș simți inutil. Ce s-ar întâmpla rău dacă te-ai simți inutil și ai fi inutil? M-aș simți foarte degradant. Ce s-ar întâmpla rău dacă te-ai simți foarte degradant? Aș crede că nu există. Ce s-ar întâmpla rău dacă ai crede că nu existi? Și dacă n-ai existat, ce s-ar întâmpla rău? Nu evoluez. Ce s-ar întâmpla rău dacă nu ai evolua? Primul gând care îți vine în minte, ce s-ar întâmpla rău dacă nu ai evolua? De inexistență. Ce s-ar întâmpla rău dacă ar fi inexistență? Primul gând care îți vine în minte. Cum? M-aș pierde. Ce s-ar întâmpla rău dacă te-ai pierde? M-aș reîntoarce în conștiința universală. Ce s-ar întâmpla rău dacă te-ai întoarce în conștiința universală? Nu văd niciun rău în asta. Și totuși ce s-ar putea întâmpla rău dacă te întoarce în conștiința universală? Nu mi-aș putea îngriji familia. Ce s-ar întâmpla rău dacă nu ai putea să-ți îngrijești familia? Nu vor mai avea condiții bune de trai. Ce s-ar întâmpla rău dacă n-ar mai avea condiții bune de trai? Familia ta. Vor fi săraci. Ok. Ne oprim aici, deși putem continua. Da, asta am vrut să te întreb. Care e punctul în care mă opresc din întrebări? Atunci când se repetă mult sau pur și simplu nu mai găsești nimic. Pur și simplu nu-ți mai vine nimic. Dar, sau când crezi tu, când ai obosit, poți să te oprești. Dar poți să scoți și 100 de frici. Ideal este, nu trebuie neapărat să le schimbi pe toate ca și frici. Dar dacă să scot cele care mi se par mai profunde, care mă afectează mai tare, care le simt mai adânc, pot să schimb jumătate. Tehnica zice să schimbi ultima și toate dispar. Pentru că fricile sunt ca un turn, sunt una peste alta. Dacă iau ultima aia de bază, pică toate. Dar de multe ori te repeți, te învârți în cerc. Și atunci nu mai știi care e exact ultima. Și atunci ar trebui să schimbi mai multe ca să fii sigur că s-au schimbat. Ok? Toate, că s-au dus toate. Dacă am scos 50, schimbă vreo 10 măcar. Ca să fie treaba bună. Să fii sigur că ai făcut treabă bună. Și acum, cum îmi fac descărcări pe ceea ce mi-ai spus tu? Eu mi-am notat numai câteva, acum ultimele care le-ai spus, și m-aș pierde, da? Știu ce înseamnă să mă regăsesc, știu cum să mă regăsesc, știu de ce să mă regăsesc, știu când să mă regăsesc. Cunosc sentimentul de a mă regăsi, mă regăsesc. M-aș întoarce în conștiința universală. Știu ce înseamnă să fiu conștient, știu cum, știu de ce, știu când, știu cum să fiu prezent, ca să nu mă reîntorc, să fiu prezent.
nu aș putea să-mi îngrijesc familia. Știu ce înseamnă să pot să-mi îngrijesc familia. Știu cum, știu de ce, știu când să pot să-mi îngrijesc familia. Cunosc sentimentul de a putea să-mi îngrijesc familia. Vor fi săraci. Știu ce înseamnă să am o familie bogată. Știu cum, știu de ce, știu când să am o familie bogată. Cunosc sentimentul de a avea o familie bogată. Ok? Pe toate care le-ai zis tu, eu aș face descărcări, dar pe toate. O să ai înregistrarea, că o să punem înregistrarea asta pe Zoom, o să ai înregistrarea cu toate astea și pe toate ar trebui să vă faceți descărcări. Toate programele, convingerile, fricile pe care le găsiți, ar trebui să vă faceți și descărcări, nu doar reprogramare. Dacă vrei să fie treaba... Sunt pentru care funcționează perfect fără descărcări, da? Dar pentru cei care nu funcționează sau ceva nu se schimbă, ar fi bine descărcări. Eu cu mine așa am făcut tot timpul și așa am făcut cu alții și când lucrez eu așa procedez. Fac și descărcări și durează un pic mai mult, dar rezultatele sunt concrete. Da, o să încerc. De la mine, doar cu reprogramări, ți-am zis. N-am avut așa un sentiment de împlinire. Bun, altă ordine de idei referitor la adicții. De exemplu, am adicția de fumat. Ok. Și... Ai pus în aplicare ceea ce apare pe site pentru adicții? Da. Ok. Adicția de fumat. Ai lucrat cu conflictul de alăptare? Nu. Ce am descoperit eu că a fost o chestie când a început, că tocmai vorbea dinainte, când a început mi-am dat seama că am vrut așa să aparțin unui grup. Ok. Și ai lucrat pe chestia asta de a aparține unui grup să fumezi? Da. Bun. Ok. Ideea este, acum, în Academie este acolo partea aia și cred că este careva care e specialist pe adicții. Eu când lucrez cu o persoană pe un subiect anume, mie mi-a cam 2 ore jumate până la 3 ore de lucru cu o persoană ca să fac toate săpările, să fac descărcări și să fac reprogramare. Cam așa este o ședință la mine, sub 2 ore, nici never ever, nu durează. E o singură chestie, da? O singură chestie într-o ședință. Bun. Acum, ceea ce eu susțin legat de adicții, mai ales de fumat, la fumat este conflictul de alăptare. N-ai fost alăptat corect în timpul când erai mic, când trebuia să fii alăptat. Nu, aici, da, fiindcă din ce mi-au spus ai mei, a durat doar câteva luni, puține luni. Deci, trebuie lucrat pe acel conflict. Asta unul la mână și restul trebuie aplicat ceea ce este în Academie. Iar pe partea de adicții te ajută mai mult Emanuel cu chestia asta, te rog să-i scrii lui în privat, dacă de atâta timp nu ai reușit, după ce lucrezi și pe conflictul de alăptare. Ce înseamnă asta? Înseamnă că ai putea să-ți faci niște săpări acolo și cu de ce și cu ăsta, dacă iese ceva iese, dacă nu iese, nu iese și dai o comandă frumos ca acel conflict de alăptare pe care l-ai suferit în acea perioadă să fie luat de la tine, descărcat în conștiința universală și înlocuit cu acceptare, iubire, înțelegere, pace și așa mai departe, echilibru, tot ce vrei să pui tu acolo, bun. Și pe lângă chestia asta, să vezi un pic acolo dacă mama ți-o zis ceva legat de chestia asta, bă, de ce nu te-a alăptat, să vorbești cu corpul, să explici corpului că nu mai este necesar acel conflict pentru el, să explici efectiv, să vorbești cu corpul tău ca și cu un copil. Da? Și să spui, uite-te, în mintea mea nu mai este necesar acest lucru. Să faci ce se întâmplă de multe ori. Scuză-mă că te întrerup, vreau să continui și o să primești răspunsul fără să mai întrebi. De cele mai multe ori există o discrepanță între minte și corp. Corpul nu înțelege ce se întâmplă în minte, iar mintea nu comunică cu corpul. Minte, în ghilimele minte, dar înțelegeți la ce mă refer. Da. Și atunci, ceea ce eu am în minte și gândesc, ar trebui să vorbesc cu corpul meu. Asta ar trebui să faceți toți. Să vorbești cu corpul tău despre problemele tale din minte. Iar corpul tău acum, probabil, nu înțelege acest conflict de alăptare. Nu înțelege de ce nu a fost suficient de mult alăptat ca să supraviețuiască. Și are nevoie în continuare să fie alăptat. Make sense? Da.
Asta zice Da, da. noua medicină germanică, asta zic și eu despre conflictul de fumat, despre adicția de fumat și cam asta ar trebui lucrat acolo. Prima dată. Da. Mă mir că Emanuel încă nu a adoptat-o, că eu zic de atâta timp și el nu a adoptat-o și nu a pus-o în ăsta. De ce? Pentru că funcționa cum făcea el. Dar uite că la unii nu funcționează. Ok? Și atunci du-te acolo un pic la conflictul de lăptat, întoarce pe toate părțile dacă poți, vezi dacă găsești niște convingeri, niște programe, niște așa, vorbește cu corpul, dă comandă să se elibereze din corpul tău acel conflict de alăptare și vezi ce se întâmplă pe urmă. Și Da. scrie și la Emanuel, după ce ai făcut asta, dacă nu se rezolvă, scrie la Emanuel în privat. Da, mersi. Bine, o să încerc, că de obicei eu comunic cu corpul în meditații mai profunde, dar uite, mersi de idee, o să încerc N-am încercat niciodată conflictul de alăptat. Ok, mersi mult de tot. Cu drag, să-ți fie de folos. Spune-mi, Alina. Da, eu aș vrea să fac o întrebare, că văd că e 8 și 2 minute, dar nu prea are legătură cu tehnica. Ce poți să ne spui despre implanturile eterice? Implanturi eterice? Da, Nu știu termenul, nu cunosc termenul. bine. Atunci scriu în privat. Te rog. Bun, vreau să vă mai dau o chestie. Astăzi așa un cireașa de pe tor, nu știu până la cât, de obicei o oră, ține zoom-ul ăsta. Da, dar pentru că n-ai venit de mult, ești obligat să stai 2. Da, exact, sau 3, că nu-i problemă, sunt în pijama. Bine, ok, cine vrea poate să iasă, cine vrea poate să rămână, mai continuăm un pic zoom-ul și mai vorbim despre câteva chestii. Bună seara, vreau și eu să întreb ceva. Te rog. Sunt în mașină. Interesează ce comenzi trebuie să dau pentru adicția de alcool. Adicția de alcool. Da. Te-ai uitat în curs. Ce zice cursul despre adicția de alcool? Deci nu am făcut comanda, nu este pentru mine, este pentru o persoană dragă, dar vreau să mă documentez bine înainte să o fac. Ok. Te-ai uitat în curs? Ce zice cursul despre adicții și despre adicția de alcool? Da, am citit acolo, da. Ok. Păi, te aplică de acolo și vezi dacă funcționează. Dacă nu funcționează, atunci discutăm. Dacă funcționează, atunci nu avem de ce să discutăm. E acolo în curs. Ok, deci urmez ce scrie în curs și apoi dacă nu e ok, luăm legătura, da? 90% funcționează, 99%. Oh, Doamne ajută! Bun. Bine, mulțumesc mult! Așteptăm să vedem cireașa de pe... Cu drag, succes! Bun, vreau să vă întreb o chestie. Vreau să vă dau ceva la prima dată, o să vă întreb și cine știe să răspundă, să vedem. Suntem aici în Academie, poate mulți sunt mai vechi, dăm comenzi, folosim emoții înalte și așa mai departe. Prima dată, care este cea mai înaltă emoție? Cea mai bună, cea mai pozitivă și cea mai înaltă? Pe scala lui Hawkins, știe cineva? Recunoștința? Bucurie? Iubirea, bucuria, da. Ce? Bucuria. Bucuria. Și dacă am auzit recunoștința, ștergeți-o. Iubirea. Bucuria. Nici iubirea, nici bucuria. Aoleu. Acceptarea. Nici Pacea, acceptarea nu-i neapărat. pacea Bine, mare. Bravo, pacea. Bravo, Pacea Felicia. este, dragilor. Pacea este cea mai înaltă emoție. Dar vreau să mergem un pic mai departe de chestia asta. Astăzi vreau să dau și câteva chestii mai interesante, nu dacă toți suntem aici și depășim un pic timpul. Deci odată pacea. Așa că atunci când schimbați emoții, nu uitați să puneți pacea aia acolo. Că e cea mai înaltă emoție, cea mai înaltă pe scala lui Hawkins și nu a fost fraieră la care au făcut acolo. A lucrat David Hawkins pe ea. Știu ce pune acolo. Exact. Îmi băgați mulțumire, eu mereu pe mulțumire, recunoștință, pace, da? Pentru că, da, într-adevăr, sunt Dacă ai menționat și tu recunoștința, vreau să vă spun că eu nu sunt de acord cu recunoștința. Nu știu cât din voi m-am mai auzit vorbind despre chestia asta. Nu sunt de acord cu recunoștința. De ce? O să vă dau scurt, nu o să intru foarte mult în detaliu, dar vă dau scurt. Și o să intru pe Dex ca să vă citesc direct Dex chestia asta, ca să înțelegeți un pic măcar de ce nu sunt eu de acord cu recunoștința.
Recunoștința DEX. Zice așa. Datorie, obligație morală față de un binefăcător. Deci, dacă sunteți recunoscători cuiva, îi sunteți dator moral. Sunteți în datorii. Dacă sunteți recunoscători, înseamnă că aveți o datorie morală față de un binefăcător și trebuie să întoarceți acea bună facere care v-a făcut-o. Pe lângă toată chestia asta, recunoștința, cui să-i fiu recunoscător? Cui aș putea să-i fiu recunoscător în afară de mine? Să zicem că lui Dumnezeu, da? Aș putea să-i fiu recunoscător. Ce înseamnă a fi recunoscător? Înseamnă a nu-ți asuma responsabilitatea și meritele. Da? Nu mi-asum responsabilitatea și meritele atunci când sunt recunoscător. De ce? Că îi sunt recunoscător la Dumnezeu, mi-a dat El, n-am făcut eu. Și dau vina tot pe El când mi-e rău. Da? Sunt recunoscător cui? Pentru ce? N-am cui să-i fiu recunoscător pentru nimic. Tot ceea ce vi s-a întâmplat până acum vouă, tot ceea ce ați făcut voi până acum, este doar vouă datorită vouă. Doar vouă vă puteți fi recunoscători. Dacă faceți asta, vă veți recăpăta puterea voastră. Dacă sunteți obligați și aveți datorii și obligații morale față de alții, atunci nu mai aveți puterea asupra voastră. Vă pierdeți din puterea voastră și asupra voastră. Eu, cel puțin, nu recomand recunoștința. Da? Îți mulțumesc, vă mulțumesc la toți că sunteți aici, vă mulțumesc că împărtășim împreună experiența asta și așa mai departe, dar nu vă sunt recunoscător la niciunul. Și nici n-am nevoie ca unul dintre voi să-mi fie recunoscător mie. Da? Dacă mulțumiți, dacă dați mai departe. Iarăși, ce mai face recunoștința? Închide cercul. Închide cercul. Dacă eu ți-am făcut ție un bine și tu mi-ești recunoscător mie și trebuie să-mi faci mie înapoi un bine, închide cercul. Dacă eu ți-am făcut ție un bine și tu dai mai departe acel bine, lumea se schimbă. Sunteți cu mine atunci. Dacă nu, se închide cercul și suntem noi acolo, între noi. Noi nu suntem de la club. Știi cum sunt ăștia la clubul Steaua, numai noi sau ăia de la Dinamo? Noi vrem să fim toți împreună. Ok? Și atunci, ideea este, în opinia mea, recunoștința nu prea. Dar fiecare este liber să facă ce vrea. Eu vă fac o sugestie. Spune-mi, Sorin. Așa. Vreau să zic că, uite, eu mai practic meditație, recunoștința față de corpul fizic, știi? Ok, dar este Asta e față de ok. tine. E față de tine. Păi, Nu-ți dai puterea altcuiva. Este corpul tău, face parte din tine, este o parte din tine. Este ok. Keep going. Dar pot mulțumi, da? Bună. Marius. Bineînțeles. Mulțumirea este a fi mulțumit și pe scala lui Hawkins, nu mai știu, dar este de o frecvență înaltă, mulțumirea. Dar dacă o să căutați pe scala lui Hawkins recunoștința, în aia reală nu o găsiți. În unele au mai pus-o unii care au făcut ei, că au făcut ei. Au mai pus ei recunoștința, dar în scala conștiinței a lui David Hawkins nu găsiți recunoștința, așa să știți. Pentru că nu e o frecvență înaltă. Și când zici mulțumire din suflet, la fel? Este mulțumire, este ok, este bun. Nu este recunoștință. Recunoștință înseamnă datorie, obligație morală față de un binefăcător. Atâta timp cât doar mulțumești, nu te bagi în datorii. Hai să mai întreb ceva acum, legat tot de partea asta, ca să înțelegem un pic mai multe și să ducem un pic mai sus lucrurile. Ce emoție sau trăire în corp credeți voi că naște cea mai mare frecvență pe care corpul vostru o emană? Când corpul vostru, nu, cea mai mare, cea mai înaltă frecvență. Nu emoție, atenție, frecvență. Herțian vorbim, nu emoție. Frecvență. Ce stare de sine naște cea mai mare frecvență a corpului? Fericirea. Bucuria. Nu. Împlinirea. Nu. Mulțumirea. Nu. Acceptarea. Nu. Dar păi ai spus pacea, nu?
Aia este emoție. dărui? Deci vorbim de emoție de pe scala lui Hawkins. Acum vorbim de frecvență. Atunci când corpul se Dăruire. află într-o stare care emană cea mai mare frecvență. Dăruire. Nu, Iubire. nu, Împuternicire. nu, Siguranță. nu, Dragoste. nu. Ok, hai să vă spun ce se întâmplă. S-a făcut un studiu, nu recent, destul de vechi. S-a făcut un studiu în Germania în care s-au închis oamenii în niște camere antifonate ca să nu existe nicio altă frecvență. Adică nici 5G, nici 4G, nicio frecvență nu putea să treacă prin pereți. Da? S-au antifonat frecvențional camerele respective. Singura frecvență care a trecut de la unul la altul, de la oamenii care erau în interior, n-a fost nici iubirea, nici pacea, nici fericirea, nici una. Binecuvântarea. Cum? Binecuvântarea. Nici vorbă. Conectarea. Care crezi că este? Cum? Cea mai mare frecvență care o emite corpul. Conectarea. Nu? Nici vorbă. Recunoștința asta trebuie să Păi, o scoatem. Nici vorbă. Iubire, Nici rugăciunea. Gândul. Marius, el a început să ne spună. Spune, Marius, că noi nu mai găsim. No, ok, mie îmi place dacă vă aud, vă puneți mintea la contribuție și nu e un monolog, este un Zoom în care discutăm. Cum se zice? Gândul. Gândul. Nu, Telepatia. nu este o stare gândul. Păi știu, dar... Binecuvântarea. Iertarea. Nu, Simțurile. nu, Râsul. nu. Starea aia de conștiință centrată. Hai să vă Prezență. spun ceva. La bază are adevărul. Știți care este starea? Care? Este starea de autenticitate, se numește. Starea de autenticitate este cea mai înaltă frecvență atunci când te afli în acea stare de autenticitate, authenticity, naște cea mai mare frecvență a corpului. Emani cea mai mare frecvență care trece și prin alte chestii și ajunge și influențează și pe ceilalți. Atunci când ești autentic și ești tu. Acum, de ce vă spun lucrul ăsta? Vă spun, și autenticitatea are la bază ceva, și anume, a spune adevărul. Este un pic abstractă autenticitatea asta, dar vă dau ca temă de casă să studiați un pic despre ea. Are ca bază a spune adevărul. Asta înseamnă a fi autentic, adică a fi adevărat. Da? Un obiect este autentic când este adevărat, este cel de la început, este el însuși. Deci e un pic tricky, e greu și de definit autenticitatea asta, dar prin reprogramarea subconștientului ajungi să fii autentic. Ajungi să nu mai fii nici mama, nici tata, că nu mai trăiești programele lor și nu mai trăiești viața lor prin tine, și ajungi să fii autentic prin reprogramarea subconștientului. Ajungi să fii tu însuți. Ei, în momentul în care ești autentic, emani cea mai mare frecvență pe care poți să o emani până acum descoperită, mă rog, de studii și așa, care este autenticitatea. Și care poate să influențeze pe ceilalți oameni și poate să influențeze toate aspectele din viața ta. Atunci când ești autentic și se numește autenticitate. Și poți să completezi ceva, adică, de exemplu, cred că include coerența, ce simt, ce gândesc, ce spun și ce fac să fie pe aceeași linie. Corect. Legat de a spune adevărul, oarecum. Adică de a te manifesta în adevăr. A nu te ascunde, a nu minți și a nu îți spune măști. A fi tu. Exact. Cu cât vei fi mai autentic, cu atât frecvența ta va fi mai mare și lucrurile se vor schimba. Dar ca să fii autentic, trebuie să scapi de programe, convingeri, frici, părerea mea. Așa văd eu lucrurile, logic. Ca să fiu eu însumi, trebuie să nu mai fiu dominat și condus de programe, convingeri, frici din copilărie sau traume sau așa mai departe. Ca să pot să fiu autentic. Ok? Face sens? Face foarte mult sens. Bun, așa o zice studiile, am studiat-o și eu și așa zic și eu. Nu de foarte mult timp i-am dat atenție acestui lucru.
Așa că când mai descărcați pe acolo, mai descărcați și autenticitate pe lângă pace și alte frecvențe înalte, pentru că asta o să vă dea o frecvență înaltă. Și Eu aș ceea vrea ce vă doar doresc în anul nou să ajungeți cât mai autentici. Da, Marius, aș vrea doar să ne spui forma asta autenticității, adică noi când suntem autentici, noi nu suntem enervați, noi suntem în pace a spune adevărul. În care formă noi ne manifestăm autenticitatea? Ok. Pentru asta îți recomand să studiezi un pic mai mult ceea ce am spus eu astăzi aici. Eu v-am dat un pic esența lucrurilor. Dacă v-aș da mai mult, v-aș da din adevărul meu și nu adevărul vostru. Eu v-am dat un început, de aici dacă voi studiați și mergeți un pic mai mult, o să înțelegeți mai mult, pentru că o să descoperiți adevărul vostru. Și este foarte important ca fiecare să-și dezvolte și să-și ia propria cunoaștere. Eu v-am explicat ce înseamnă cât de cât autenticitate. A fi autentic înseamnă în primul rând a spune adevărul și a fi în adevăr. Mai departe, dacă vrei, Angela, îți recomand să iei internetul. Sunt multe videouri făcute pe chestia asta. Nu o să vă surprindă dacă dați o căutare, mai ales în engleză, într-adevăr, dar și în română. Dacă dați o căutare frumos acolo pe YouTube, o să găsiți foarte multe lucruri despre autenticitate și cum se manifestă ea și cum are ea frecvența asta așa înaltă. Da? Găsiți acolo multă informație. Da, mulțumesc, Maria, am înțeles. Deci, ca să fie adevărul tău, dacă citești o carte despre autenticitate, îți garantez că vei fi expertă. Dacă te uiți la niște videouri, deja știi despre ce e vorba. Adică, din punctul meu de vedere, nu cred că are legătură cu emoțiile sau sentimentele, pentru că eu, ca să fiu autentică, sunt autentică și când mă înfurii și îmi dau voie să fac treaba asta. Corect, da? Corect. Ești autentică și atunci. Da. Dar Nu ca are să fii legătură cu autentică, emoțiile și sentimente. ok, dar hai să vedem un pic. Dacă eu mă înfurii și am anumite ieșiri, alea nu vin din programele mele în mod normal. Omul ar trebui să fie furios numai atunci când ar trebui să se apere în mod concret de un atac fizic, în opinia mea. În rest, el nu ar trebui să fie furios sau să aibă anumite stări. Corect, așa este, că sunt în spate niște chestii, dar eu totuși sunt autentic atunci când îmi dau voie să mă manifest așa cum sunt. Oare ești tu autentică sau este mama sau tata autentică prin tine? De-aia zic, reprogramarea face ca după aia să ajungi autentic. Dacă eu am niște ieșiri emoționale, alea nu sunt ale mele și nu mă fac autentic. Pentru că alea sunt luate dintr-o traumă, din niște programe, din niște convingeri, din niște frici, ieșirile pe care le am care nu sunt în echilibru. Nu înseamnă normale, echilibru. Da? Și echilibru ce înseamnă? Dacă corpul meu fizic este atacat, eu pot să răspund cu violență, pentru că este atacat, nu o să las corpul să fie mâncat, dar, de exemplu, dacă mă atacă un animal, da, un tigru, o să mă lupt cu tigru. Dar dacă nu sunt atacat sau sunt atacat verbal cu niște cuvinte de cineva, acolo deja intră programele, convingerile, fricile, emoțiile mele și atunci acolo nu mai este autenticitatea mea, ci este autenticitatea care nu este, care de fapt sunt programe, convingeri și eu reacționez nu în echilibru. Bun, deci practic autenticitatea asta este înțeleasă sau este compusă din mai multe părți, să zic așa. Da, acum, eu ceea ce recomand, deci ceea ce vreau să vă spun legat de chestia asta este, cu cât veți schimba mai multe programe, convingeri, frici la voi, veți fi mai autentici. Cu cât veți fi mai autentici, veți avea o vibrație mai mare. Veți avea o vibrație herțiană mai mare a corpului în a emite vibrații, în a atrage oameni, în a influența oameni, în a schimba viața, în a avea o viață mai cu experiențe mai pozitive, să zicem așa. Sorin, vrei să adaugi ceva? Da, și uite, puțin o lămurire, știi, ca autenticitate. Și cred că în viața conștientă, în starea beta, să zic, cred că există mai multe straturi de a deveni autentic. Nu pot să spun că sunt absolut autentic, de exemplu, în viața de zi cu zi.
Cumva mă ducea partea asta de autenticitate la, să zic, la meditație sau meditații profunde în care, într-adevăr, ești conștiință, dispare și timpul și spațiul și mai departe, ești punctul ăla de conștiință. Atunci, da, pot să spun că atinge autenticitatea, însă în viața de zi cu zi, unde avem diferite roluri, ba tată, ba soț, ba Da, dar profesionist, scuză-mă că te ba... întrerup. Tot aici ajungem. Ceea ce te împiedică să fii autentic în rolurile pe care le joci este tot programele, convingerile care vin din copilărie. Tot programele și convingerile pe care le ai tu, care nu sunt ale tale. Cu cât le ai mai multe ale tale și nu sunt, adică ți le-ai pus tu, nu ți le-a instalat altcineva, cu atât vei fi mai autentic pe toate aspectele vieții tale. Nu înțeleg care le-am pus eu, că practic... Astea care le reprogramezi acum. Mă rog, că în autenticitate, practic, n-aș avea niciun program. Adică aș fi conștiința pură. Nu neapărat, dar a manifesta autentic înseamnă a spune adevărul, a trăi adevărul și a exprima adevărul în primul rând. Ok? Ceea ce este adevărul tău nu este un adevăr universal. Da, absolut, da. Ok. Acum, depinde, cum zici tu, la ce nivel ducem această autenticitate. Dar eu ce vreau să dau, ceea ce vreau să spun pentru oameni, pentru toți noi toți, nu vorbim de starea de iluminare acum, ci vorbim de o stare mai profundă a noastră, de a ajunge la niște niveluri ale noastre mai înalte. Și atunci v-am dat o sugestie ca să înțelegeți și ca să aprofundați și să lucrați cu voi și să încercați să țineți cont de chestia asta, că autenticitatea este cea care dă cea mai mare frecvență a corpului. Adică emană cea mai mare frecvență în spațiu, în jurul vostru și cu siguranță atunci când ești autentic, atrage experiențe diferite, adică pozitive, să zicem așa. Cu cât ești mai autentic, că nu putem fi 100% autentici, ok, de acord, nicio problemă. Dar ia vezi unde nu poți să fii autentic, unde nu poți să fii deloc autentic, unde trebuie să porți și să nu spui adevărul și să porți o mască acolo, adâncă. Acolo e de lucru, da? Acolo ai programe, ai convingeri care te face să faci, ai frici că pierzi, că se duce ceva din viața ta și mai departe și acolo este cel mai mult de lucrat. Pentru cei care au ajuns la un anumit nivel de lucru cu ei și vor mai mult. N-am înțeles ce ai spus, Felicia? Și de unde, de exemplu, da, de unde știu eu că sunt autentică cu adevărat, adică că ceea ce creez eu și nu din programe, pentru că atunci când nu aberez, când nu spun buni, când nu port măști, când mă pot simți eu naturală și pot să spun adevărul. În acele situații în care nu spun adevărul, în care pun măști, în care mă comport într-un alt mod, care mă face să nici nu fiu eu, adică înțelegi ce zic, în acel moment acolo nu ești autentică. Acolo trebuie să lucrezi cu tine. Deci înseamnă că eu sunt, din câte știu eu și mă cunosc, eu sunt destul de autentică, pentru că eu întotdeauna sunt așa am venit, eu ce gândesc, ce simt, aia spun, nu pun măști, nu vreau să par ceva ce nu sunt. Ok. Da. Am de lucru și eu nu spun despre nimeni că nu este autentic sau este mai mult sau altul este mai puțin autentic. Eu v-am dat doar... Eu am vrut să înțeleg pentru mine. Eu am vrut să înțeleg pentru mine, Marius. Absolut, absolut. Eu v-am dat doar o perspectivă. Astăzi am vrut să vă dau ceva în plus de ce știați până acum și de ce este în Academie. Am vrut să vin cu o chestie nouă astăzi, dacă tot e un an nou și să... Foarte sunteți aici cu mine de anul nou. Am vrut să vă dau chestia asta. Ce vrea și ce crede cu ea, nu? Da, are legătură și cu suveranitatea? Să fii suveran. Are legătură cu suveranitatea. Sau cine a întrebat de cine? Bianca. Bianca. Suveranitate. Depinde ce înțelegi tu prin asta, prin a fi suveran și suveranitate.
ai studiat în primul rând ce înseamnă cuvântul suveran și suveran? În mare. Ok, îți recomand prima dată să studiezi un pic. Atenție, știu, te referi eventual la oamenii suverani, da? Care și-au recuperat oarecum suveranitatea asupra lor și asupra numelui, nu? Da, asta te referi. Da. Ok. Da. Eu, de exemplu, urmează anul ăsta să obțin și eu, dar nu suveranitatea. Pentru că a fi suveran înseamnă a domina ceva. Iar eu nu vreau să domin ceva, ci ceea ce am deja sunt și atunci nu trebuie să domin. Adică dacă am corpul ăsta, nu trebuie să fiu suveran pe el, ci sunt acest corp. Sunt și acest corp. Și nu trebuie să-l am în posesie pentru că sunt el. Deci nu pot să-l am în posesie că sunt el deja, sunt eu. Ceea ce posed este cu totul altceva. Ok? Și atunci ceea ce recomand este nu a fi suveran, eu personal nu recomand asta, ci a fi om liber, mai degrabă decât suveran. Suveran înseamnă a fi peste cineva sau peste ceva. Ok? Și aici ar fi un pic de lucru. A fi autentic nu prea are legătură cu suveranitatea, părerea mea. Dar poți să studiezi și din privința asta și din punctul ăsta de vedere să vezi un pic cum stau lucrurile. Eu nu m-am gândit la aspectul ăsta până acum, cel puțin. Și de obicei, ceea ce fac eu este să nu vorbesc despre lucruri la care nu am meditat cel puțin o oră, să nu vorbesc despre lucruri pe care nu știu ce înseamnă acele lucruri, adică n-am luat Dex-ul, pentru că unii o să zică, bine, la ce contează? Ba, contează. Dex-ul este modul în care a fost construit acel cuvânt. Are arhetipul la bază. Și dacă nu folosesc, indiferent că eu înțeleg altceva prin acel cuvânt, exprimând acel cuvânt, el are cu totul altceva. De exemplu, dacă eu fac o vrajă și vreau să fac o vrăjitorie cuiva sau ceva și ea nu se îndeplinește pentru că nu folosesc corect cuvintele. Cuvintele pentru mine pot să aibă un sens, pentru altcineva pot să aibă alt sens. Sau sunt cuvinte care au și 150 de sensuri în limba română. Da? Dar este important să știu care este baza lui, care este definiția acelui cuvânt. Și atunci când îl folosesc, atunci știu cum să-l folosesc constructiv, acel cuvânt, nu destructiv. Și atunci, eu ce fac? Prima dată studiez, meditez asupra acelui lucru, dacă pot îl experimentez și după aia vorbesc la alții despre acel lucru. Dar nu o să vă dau totul de la mine pentru că este adevărul meu, este ceea ce am studiat eu. Dar, ca să fie adevărul vostru, voi ar trebui să studiați, să vedeți ce înseamnă suveran, ce înseamnă să fiu un om liber și ce înseamnă să fiu autentic, să am autenticitate. Fiecare modul lui, fiecare, dacă toți de aici am dat căutare pe YouTube, fac pariu că majoritatea ar vedea alt video și altceva. La fiecare ne-ar apărea altceva. Sau dacă am căutat cărți sau texte despre autenticitate, o să vedeți că fiecare găsiți diferit față de altul. Pentru că conștiința alege de ceea ce ea înțelege, are nevoie și frecvență și așa mai departe. Și atunci când tu studiezi și devine adevăr pentru tine, încorporezi cel mai bine acel lucru. Pentru că, să vă spun un lucru, nimeni nu învață pe nimeni nimic. Eu nu pot să vă învăț pe nimeni, nu pot să vă învăț nimic. Eu pot să vă arăt cum sunt eu și voi să luați acest lucru. De exemplu, același lucru am făcut cu Emanuel. I-am arătat tehnica, i-am arătat cum fac eu, ce fac eu și el a luat acel lucru. Nu prea vă învață pe nimeni nimica. Voi urmăriți ceea ce a făcut el, ceea ce am făcut eu, ceea ce fac alții și faceți și voi. Nimeni nu învață pe nimeni nimic până la urmă. Nu există maestru și discipol. Hai să vă explic un pic mai concret să înțelegeți lucrul ăsta. Vă dau un exemplu. Nu știu dacă vă interesează subiectul, dar un pic mergem tot acolo la reprogramare. La mine toate se leagă de chestia aia, deși nu s-a obsedat de ea. Ne interesează tot ce spui, Marius. Cum? Ne interesează tot ce spui. Ok. Cine vrea să asculte rămâne, cine nu. Ideea este în felul următor. Dacă voi, acum că ajungeți, unii poate sunteți facilitatori, unii poate învățați pe alții sau faceți ceva, nu învățați pe nimeni nimic. Ceea ce faceți este, vă dau exemplul ăla de care vorbeam adineauri. De exemplu, eu acum aflu în camera asta. Camera asta este un teritoriu. Dacă eu vă arăt camera asta, vouă,
voi o să puteți să faceți o hartă a acestui teritoriu. Eu pot să fac o hartă a acestui teritoriu. Niciuna dintre hărți nu va fi teritoriul. Harta va fi hartă, iar teritoriul va fi teritoriu. Bun. Acum, harta mea, eu pot să vă arăt vouă, iar voi puteți să-mi arătați harta voastră. Și eu pot să zic, îmi place cum ai făcut acolo harta ta, pun și eu în harta mea ce ai pus tu la tine în hartă. Și tu poți să iei de la mine ce am pus eu în harta mea și să pui la tine în hartă. Niciodată harta nu va fi teritoriul și atunci ce înseamnă? Că eu am adevărul meu despre un lucru, voi aveți adevărul vostru despre un lucru. Fiecare prin filtrele lui, prin programele lui, prin convingerile lui, prin fricile și așa mai departe, ale lui, prin datele lui. Și atunci, ideea este că eu nu pot să vă învăț ceva ce voi nu știți, dar pot să vă arăt ceva ce eu știu și dacă rezonează cu voi, voi preluați acel lucru. Din tot ce am vorbit astăzi, unii s-ar putea să preia mai mult, alții ar putea să zică nu mă interesează prostii. La revedere. Da? Și ar lua mai puțin. Dar nu v-am învățat nimic astăzi, ci doar v-am arătat ceva din teritoriul meu. Și fiecare ia ceea ce crede că îi place din harta mea. Nu din teritoriu, pardon, din hartă. Okay? Nici nimeni nu învață pe nimeni și nimeni nu este. Și nu există unul mai bun sau altul mai prost, ci există doar diferit. Eu văd diferit lucrurile, voi vedeți diferit lucrurile și fiecare vede diferit în modul lui lucrurile. Fiecare are propria hartă a vieții lui și a celorlalți. Da? Propria hartă. Ok? Bun. Ca să ai o hartă bună, ar trebui să faci reprogramări. Ca să fie harta cât mai concretă a voastră, să fie cât mai autentică harta. Bun, avem întrebări legate de ce am discutat astăzi? Până acum? Da, te rog, eu am o întrebare. Cum vorbești tu cu corpul? Cum vorbesc eu cu corpul? Bun. O dată mă așez într-o stare de meditație. Starea mea de meditație, de obicei, când fac meditații, îmi securizez locul în care fac meditații. Ce înseamnă am securizat locul? Înseamnă că nu vreau să interferez cu niciun alt gând, formă, gând, entități și așa mai departe. Nu. Și atunci îmi securizez locul. Invoc vântul, invoc pământul, invoc apa și invoc focul. Cele 4 elemente naturale care sunt naturale pe pământ și sunt niște spirite, să zicem așa, niște energii, care le invoc și care le invoc să protejeze spațiul în care eu meditez. Niciodată nu fac o meditație fără protecție. Pentru că în meditație se zice că cheia este respirația. În momentul în care folosesc o cheie, adică folosesc respirația, îmi părăsesc corpul. Adică se deschide o ușă, să zicem așa, da? Dacă se deschide o ușă și nu e nimeni la ușă, nu păzește nimeni ușa, s-ar putea să intre cine vrea și la noi este foarte multă lumină, culoare și foarte atractiv în momentul în care deschizi ușa spre alte dimensiuni, locuri, spații, e foarte atractiv ca cineva să intre. E ca și cum ți-ai deschide ușa la casă, la drumul principal și pe masă ai avea bani și bijuterii. Da? Cam așa e, știi? Și atunci bine ar fi când faceți meditații să vă protejați locul. Poți să construiești o cameră mentală în care se întâmple tot acel lucru după ce ai securizat cu elementele naturale din acest plan. Adică lucrezi numai cu elemente din acest plan. Nu lucrezi cu îngeri, nu lucrezi cu arhanghel, nu, pe niciunul nu-i rog. Pe toți am trimis. Dar poți să spui concret cum e asta? Dai o comandă sau cum faci? Da, îmi pun un bol cu apă, am tot timpul un bol cu apă, am plantele aici care au pământ, am tot timpul un ventilator la care îi dau drumul, am 2 chiar ventilatoare, chiar dacă iarna îi dau drumul și invoc vântul, apa, focul și pământul și mi-aprind o lumânare pentru foc și invoc focul. Fac pentru fiecare o invocație, să protejeze spațiul în care meditez. Și după aia meditez, închid ochii și dacă vorbesc cu corpul, dacă fac o meditație în care mă armonizez cu corpul, vorbesc cu corpul. Dacă am o problemă, îi explic corpului. Uite-te, în mintea mea există această problemă, există această chestie care se derulează. Și explic, uite-te, tu n-ar trebui să reacționezi în mod ăsta, ci asta este un mod natural, este doar o gândire de-a mea, este ceva ce eu folosesc acum. Îi explic ca și unui copil, da?
Exact ca și unul coipil. Pun în legătură cele două părți, partea de conștiință cu partea de corp. Și îi vorbesc corpului. Îl întreb, te simți rău, te simți bine, ai vreo problemă pe undeva, te doare ceva, te supără ceva, ești hrănit bine, ai nevoie de ceva, nu ești nevoie, nu știu, ești obosit, vorbesc efectiv cu el. Și simt, mi se răspunde, ți se răspunde, corpul îți răspunde. Așa să știți că fiecare celulă din corpul vostru, care sunt trilioane de celule, are sistem digestiv, sistem reproductiv, sistem de gândire, toate sistemele pe care le are corpul, la o scară mică. Adică mănâncă, se cacă, se mulțește, gândește, face tot ceea ce face corpul vostru, muncește, face exact tot ce face corpul vostru, fiecare celulă din corpul vostru. Dacă iau o cultură de celule din corpul vostru și o pun, o bucată de piele, da? Și o pun într-o cultură în care îi dau să mănânce și sunt hrănite acele celule, ea va crește și se va mulți, fără să fie necesar de corp, fără să aibă nevoie de corp. De ce face acest lucru? De ce poate să facă acest lucru? Pentru că este un sistem independent de corp, celula. Doar că trăiește în armonie și trăiește sub această conștiință. Trăiește în armonie și în comuniune. Și atunci, ideea ar fi să vorbesc cu celulele astea, să vorbesc cu organele, să vorbesc cu corpul meu. Pentru că el îți vorbește. Dacă îl asculți, îți vorbește. Și așa procedez, cam așa procedez în funcție de problema care o am sau de ce vreau să abordez sau cum vreau să abordez, dacă vreau să mă simt mai energizat, dacă vreau să simt corpul într-un anumit fel sau vreau să văd o problemă, dacă, nu știu, mă doare în picior sau ceva, vorbesc cu piciorul și văd acolo ce autodevalorizare am, văd care-i treaba cu el, de ce și unde este afectat. Corpul vă vorbește, dar dacă explicați corpului, el nu mai intră în contradictoriu cu conștiința. El va trăi mai în armonie. Dacă faceți măcar o meditație, nu știu, o dată la o săptămână, măcar o meditație de genul ăsta, să vorbiți cu corpul vostru. Să-i mulțumiți, să-i spuneți care-i treaba, eventual îi faceți un Ho'oponopono. Cam așa funcționează meditația cu corpul la mine. Conversația cu corpul. Este când am și conversații scurte. Dacă mă doare ceva sau au făcut ceva dintr-o dată, îl întreb, bă, care-i treaba acolo? Ce-i cu tine? Uite, eu am gândurile astea. Ia să vedem ce gânduri se leagă de partea aia a corpului. Ce faze conflictuale merg pe pilot automat și mă deranjează. Și vorbesc corpului. Dacă mă doare capul, primul lucru e aș vorbi capului. Bă, care-i treaba? De ce mă doare? Ce se întâmplă aici în capul meu? De ce am această presiune? Aș pune niște întrebări și aș explica un pic și aș aștepta niște răspunsuri care vin în minte. Da, mulțumim, Marius. Cum invocat, aici văd întrebare. Sunt mai multe modalități de a invoca. Acum, în ceea ce ăsta acum vorbesc cu spiritul apei, de exemplu, da? Spirit al apei. Te aduc aici cu mine acum să păzești acest spațiu, să protejezi acest spațiu atâta timp cât eu voi fi într-o meditație, da? Îl invoc, îl chem aici și acum ca să fie prezent, cât mai prezent și să mă protejeze și îi spun de ce am nevoie. Cam așa invoc spiritele, dar eu lucrez doar cu cele terestre, n-am treabă cu îngeri, cu arhanghel, cu nimeni. Nici cu ghizi spirituali, nu. Eu doar cu mine mi-asum toată responsabilitatea și toată puterea. Nicol, ce vrei să întrebi? Te ascult. Eu vreau să întreb referitor la Ho'oponopono. Nu mă înțeleg prea bine cu chestia cu îmi pare rău, te rog, iartă-mă, în faza că de ce cumva e emoția aia de... Corect, nici eu. Mă bucur că spui asta, am vrut să spun eu, dar am zis că o las așa. Nici eu nu mă fac cu ea. Și pentru mine Ho'oponopono înseamnă așa. Mulțumesc, te iubesc, te accept. Da, ceva de genul sună și la mine, da. Cam asta e pentru mine. Mulțumesc, te iubesc, te accept. Și mai era una oarecare am mai pus. Te iert. Nu, nici de iertat n-am de ce să-l iert. Dacă iert pe cineva pentru ceva, înseamnă că nu înțeleg și nu-l înțeleg pe el. De exemplu, tu îmi faci mie un rău. În ghilimele, faci ceva negativ. Să zicem că îmi furi bicicleta, da? Pentru mine
pentru unii zice, băi, un rău, mi-a furat bicicleta, pana mea. Ok, pentru mine nu este un rău. Și n-am de ce să te iert dacă tu mi-ai furat bicicleta. Și eu ar trebui să te înțeleg de ce ai făcut lucrul ăsta. Da? Odată, cu siguranță ai avut nevoie de ea. Sau ai avut nevoie de bani. Cu siguranță nu știi să faci mai mult de atâta. Cu siguranță atâta conștiința ta sau ai nevoie de experiența asta. Cu siguranță nu ești conștient și prezent de ceea ce faci. Cu siguranță sunt multe lucruri care se întâmplă acolo, da? Pentru care tu ai făcut acea acțiune. Și eu, dacă e nevoie să te iert, înseamnă că n-am înțeles nimic și nu înțeleg nimic din tine și din tot ce se întâmplă și nici de la mine. Respectiv, nici de la mine nu înțeleg. Și atunci n-am de ce să iert. Pe cine să iert sau ce să iert? Când trebuie să iert pe cineva, e pentru că nu-l înțeleg pe acel cineva. Și nu înțeleg conceptul, principiul, nu înțeleg efectiv. Dacă înțeleg, nu am de ce să iert pe nimeni. N-am de ce să iert. Că nu este necesară iertarea. Iertarea este necesară când nu înțeleg. Ok, super, mulțumesc. Așa că și eu folosesc, mulțumesc, te accept, te iubesc. Cam astea sunt. Mai era una, dar acum uite că îmi scapă. Stai să vedem dacă mi-am notat-o aici. Deci, Te eliberezi. nu era încă una, dar uite că acum îmi scapă. Da, o să o scriu pe grup când o să o văd, că nu mai știu. Mulțumesc, te iubesc. Mai era una care mai spunea corpului, dar uite că acum câteodată o folosesc și câteodată nu o folosesc. Da, acceptarea nu implică de la sine că n-ai ce să mai ierți. Dacă îl accept așa cum e, n-am ce să mai iert. Adică iertarea se exclude din Oarecum da, corect. Oarecum da, se și exclude. Exact. Ok, Diana, vrei să adaugi ceva? Bună seara! Nu neapărat să adaug la subiectul ăsta, voiam să întreb dacă aveți în plan în viitor apropiat să faceți podcast cu Bogdan. Cu Bogdan, prietenul ăsta meu care face bani și așa? Da. Da, Emanuel avea de gând să facă podcast cu el. Eu nu prea fac lucruri de genul ăsta, dar o să vorbesc cu Bogdan și poate, dacă nu a făcut Emanuel, poate să facem toți trei un podcast. Ok. Da, o să-mi notez și chiar o să vorbesc cu ei și să vedem să facem un podcast. Dacă este de interes, de ce nu? Îmi pare rău. Mulțumesc. Drag. Cum? Cine? Ce a spus? Eu am zis că la Ho'oponopono îmi pare rău. Îmi pare rău. Mulțumesc. Lo siento, perdon. Mulțumesc. Iartă-mă. Ok, hai să ne legăm de îmi pare rău. De ce să-ți pară rău? Eu că poate nu știu. De ce să-ți pară rău? Poate am făcut ceva fără să vreau. Intenționat. Nu a fost cu intenție. Păi dacă ai făcut-o să faci fără să vrei, de ce să-ți pară rău? Ai făcut-o fără să vrei. Păi da, poate am făcut rău și persoana respectivă s-a simțit rău. Că eu i-am făcut ceva sau că am zis ceva. Ok, dar nu văd de ce să-ți pară rău, să rămâi îmi pare rău. Poți să spui persoanei că îți pare rău dacă tu simți că o liniștește cu ceva. Dar pentru mine părerea de rău nu este o frecvență înaltă. Nu rezonează cu mine. Îți spun sincer, asta cu Ho'oponopono n-am vrut să deschid subiectul pentru că l-am studiat mai de mult. Și de mult mi-am modificat expresiile din Ho'oponopono, adică mi le-am modificat în te iubesc, te accept. De mult am făcut lucrul ăsta. Oricum, fiecare e liber să facă cum vrea, dar pentru mine îmi pare rău. Nu zic că nu mi-aș cere scuze față de cineva sau ceva, pentru că pe oamenii liniștește chestia asta, să-și cer scuze sau așa mai departe. Dar părerea asta de rău, de a-mi părea rău și de a trăi într-o senzație, deci o chestia asta de a-ți părea rău, este o frecvență joasă. Este o frecvență care nu aduce mult. Acum că o folosesc nu este un lucru negativ neapărat, că îi zic la cineva, bă, îmi pare rău, nu am vrut să-ți fac rău, uite, chiar îmi pare rău. Dar mai mult ar fi, nu știu,
să nu trăiești cu sentimentul ăsta de părere de rău, cel puțin. Dacă îți pare rău tot timpul și trăiești în regrete, asta înseamnă cele 3 R. Dacă știți de cei 3 R, cine știe cei 3 R? Cei 3 R. Regret. Rușine. Regrete, respingere, resentimente. Cei 3 R sunt regrete, respingere, resentimente. Puteți lucra pe ei, notați-vă. Regrete, respingere, resentimente. Dacă aveți față de cineva regrete, respingere sau resentimente, acolo aveți de lucru. De cineva sau de o situație? Sau de o situație, da. Regrete, respingere, resentimente, vedeți. Sorin, vrei să spui ceva sau ți-o rămas mâna sus, nu știu? Nu, vreau să zic ceva. Mă rog, asta cum pare rău mi-aduce aminte de dogmele religioase de orice fel, că ei spun, băi, ești păcătos și atunci trebuie să te simți toată viața ca un... Că orice faci, ai făcut ceva greșit. În fine, vreau să revin cu o întrebare referitor la puterea cuvintelor și la Dex. Și aici am observat că mulți interpretăm cuvintele în felul nostru. Da. Conform hărții noastre, să zic așa. Corect. Și am văzut că tu lucrezi ad literam cu Dex-ul și, mă rog, sunt facilitator, încă nu am început să lucrez cu clienți, însă din ce știu eu și din alte terapii să lucrez cumva cu cuvintele clientului. Adică să folosesc materialul lui. Da. Dacă pentru el, de exemplu, recunoștința are sens de iubire. Ok. Să încerc să explic sau să-i folosesc. Luăm așa, ca exemplu, recunoștința în sensul lui, gen iubire sau mai știu eu ce alt cuvânt. Când formulez, de exemplu, eliberări de emoții sau... Înțeleg ce vrei să spui. Ideea e în felul următor. Eu nu o să-i pun niciodată recunoștință omului. Deci nu o să-i instalez, nu o să-i schimb o emoție și să-i pun recunoștință. Nu fac asta, eu cel puțin. Nu zic, nu condamn pe nimeni, fiecare face ce vrea. Eu personal vorbesc de adevărul meu. Nu fac asta. Ok, omul nu are cum să înceară asta. Dacă omul simt că are o deschidere, dacă întreabă, dacă aduce subiectul, îi explic. Dacă nu, nu mă bag să explic, că n-am de ce să mă chinui să fac lucrul ăsta. Că nu pot să-l învăț nimic, decât el preia. Și dacă el vede, zice, bă, dar punem și recunoștință. Eu zic, nu spun recunoștință. Și dacă el mă întreabă, dar de ce nu pui recunoștință? Că vreau recunoștință. Mă, uite, de-aia nu spun recunoștință. Și atunci pot să explic la om pentru că cere. Dacă nu cere, eu nu-i pun. Eu nu vreau să-i pun. Pentru mine nu este o frecvență înaltă recunoștința. Bun, și atunci, hai să vedem un pic aici legat de cuvinte. Da, vorbesc același limbaj cu omul până la un anumit punct. Dar nu o să mă lupt cu omul. Oricum, adevărul e la el. Atunci când lucrezi cu un om, el știe cel mai bine, el îți dă răspunsurile. Da, absolut, de fiecare dată când pun întrebări omului, aștept să-mi dea un răspuns și îmi dă cu totul alt răspuns. Niciodată nu o să vă dea omul acel răspuns pe care voi îl așteptați. Dar niciodată nu mi s-a întâmplat. De ce? Pentru că eu sale mele, ele sale lui. Bun. Și atunci, ce zice el, aia e literă de lege, pentru că e programul lui, convingerea lui. Dar ce pun în locul lor, aia eu pot să pun o frecvență înaltă. Și dacă eu știu că acolo frecvența înaltă e pacea, iubirea, acceptarea, autenticitatea și așa mai departe, atunci pun astea, da? Apoi el pune echilibru, pun ce pun acolo, care vin mie atunci, de multe ori îmi vin unele pe moment și le pun alea. Nici nu stau să... De multe ori pun aceleași unele, eu n-am un text concret care îl pun, spun sincer, pun ceea ce vine de multe ori. Dar mă folosesc de cuvinte de ce? Hai să vedem un pic să înțelegeți de ce. Nu zic că sunt strict în chestia asta, dar pentru că, așa cum am zis, cuvintele au mai multe sensuri. Dar arhetipic, cuvântul este construit cu o bază, are o bază, are o cărămidă. Are și o vibrație. Are vibrația, corect. Și atunci, dacă îl folosesc corect, acel cuvânt, și îl folosesc ca atare, are putere mai mare. Dacă nu, are putere mai puțină, mai mică. Îi scade în putere, efectiv, îi scade vibrația acelui cuvânt. De-aia o vrăjitoare trebuia să folosească anumite cuvinte în anumit fel ca să aibă o anumită rezonanță. Dacă nu știi cuvinte vechi
sau așa mai departe, nu poți să faci anumite lucruri, nu știu, vrăji sau știu eu ce mai poți să faci. Zice că arhetipic, dacă am vorbi arhetipic, ne-am înțelege și cu o furnică. Pentru că și ea vorbește același limbaj. Toți vorbim, avem un limbaj comun și anume, indiferent cu ce om aș vorbi de pe orice planetă și aș arăta așa, el se uită în sus. Înțelege că e în sus. Indiferent ce om. Că toți vorbesc aceeași. Dacă arăt în jos, e în jos. Dacă arăt în stânga, se uită în stânga. Același lucru. Asta e arhetipic. Și cel mai arhetipic sunt, de fapt, simbolurile. Simbolul este cel mai arhetipic lucru pe care îl găsești. Adică cel mai fundamental, cel mai de bază lucru este simbolul. Este geometria, ca să zicem așa. Cel mai puternic în virtualitatea asta este geometria. Mai puternică decât matematica, algebră, vorbim, este geometria. Okay? Și simbolurile, fiecare cuvânt ar putea să aibă un simbol. Se folosește și acum simbolurile, da? Noi le folosim când scriem pe tastatura, da? Google, sunt simbolurile. Simbolurile transmit anumite lucruri. Simbolurile au fost folosite pe pește, pe așa mai departe. Ele sunt arhetipul cuvintelor, adică este baza cuvintelor până la urmă. Iar când un cuvânt a fost construit, el a fost construit arhetipic, a venit prima dată dintr-o geometrie, practic. Și dacă îl folosim ca atare, va avea o rezonanță. Dacă nu, mai mică rezonanță. Geometrie nemodificată, Marius. Nu, modificată, nemodificată. Autentică, geometria aia autentică. Mă refer că multe simboluri, dacă schimbăm o liniuță, un punct, o chestie, nu mai sunt autentice, nu mai este sunt un ce alt au fost simbol. create să fie. Este un alt simbol dacă îl modificăm, nu? Dacă Păi da, adaptăm, care nu mai e un are alt simbol. semnificația. Sigur, dar care nu mai are... Păi, e un alt simbol, dar nu mai are semnificația pe care eu cred că o are. Și eu nu știu ce semnificație celuilalt a fost simbol pe care atribuit a acelui fost simbol. construit sau îl construiești tu. Corect. Absolut corect. Bun, legat de cuvinte și atunci vedeți un pic, nu știu, cum vă sună cuvântul îmi pare rău. Și dacă ai trăit cu părere de rău toată viața ta, cam cum ar fi? Știi? Ai o frecvență înaltă? Eu nu-l simt deloc. Numai de a pur simțire nu-mi iese, nu-mi dă cu virgulă. Asta Și mai este chestia la rugăciune. Tot timpul mă stăteam așa și mă gândeam eu că eu sunt o necredincioasă și mereu îmi întreb de ce. Adică nu trebuie... la mine nu funcționează pentru că așa trebuie să fie. Nu, în capul meu trebuie să facă sens, că dacă nu face sens ca la proști, cum așa, nu înțeleg. Okay. Și că sunt acolo. Și iartă-ne pe noi păcătoșii. Și eu stau și mă gândeam, dar de ce să mă ierte? De ce sunt păcătoasă? N-am făcut nimic. De ce trebuie să zic? Și nu ne cer că suntem păcătoși. Zice că ăla fără păcat să arunce cu piatra. Acum, eu nu sunt religios. Nu am treabă cu religia, fiecare alege ce vrea. Noi, românii, în general, suntem oarecum constrânși să credem, adică noi credem, dar dacă vă uitați un pic numai pe statistici, zice că suntem 8 spre 9 miliarde de oameni. Doar 2 miliarde sunt credincioși. Așa zic statisticile. Ceilalți 6 miliarde, ce naiba sunt cu ei, nu știm. Da? Creștini, nu credincioși. Creștini, corect. Creștini, scuză-mă, da, corect. Ce înseamnă a fi creștin? Să stai cu capul plecat și... Nu. A crede în înviere. Dar cei care sunt creștini sunt cei care cred că Iisus a înviat. Ăștia sunt creștini. Dar Iisus n-a murit. Înviere, ești creștin. No, bun. Așa zice la catastrofe. Sau care... Ideea este că eu nu sunt și nu am fost foarte îndoctrinat, a fost singurul lucru care m-a chinuit și m-a schingiuit, să zic așa, în lumea asta a fost religia. Nici școala nu a reușit, nici alții nu au reușit, doar religia a fost pentru mine. Nu sunt împotriva ei. Fiecare își găsește alinarea unde simte și cum simte și face ceea ce crede. Atâta timp cât nu o faci dintr-o frică și din alte lucruri, e bine. Dar bine ar fi să spui semne de întrebare cum ți-ai pus tu și să vezi un pic mai mult. Adică eu când am început să văd un pic mai mult, am citit Coranul, am citit Santeria, am citit de la chinezi, nu mai știu ce religie aveau atunci, acum vreo
15 ani am făcut chestia asta, am început să citesc toate religiile lumii, să văd care ce spune, frate. Și să mă lămuresc odată care e ăla corect. Da, și acolo după aia mi-am dat seama, stai un pic, că toată lumea trage focul la oala lui. Corect. Da. Acum, Bine că într-un fel sau altul a fost bună și e bună și religia asta, pentru că noi nu înțelegem decât de frică și atunci cât de cât au ținut e oamenii o să mentalitate și o, scuză-mă, e greșit să știi numai de frică. Crede-mă că nu este așa. Noi trebuie să știm de conștiință. Bine, da, Conștiința da. te mustră mai tare ca și religia și ca și asta. Și dacă nu faci de frică, frica n-a dus bine unde a dus până acum. Dovadă ăștia 2000 de ani în care s-a evoluat cum s-a evoluat. Și povestea este lungă, nu vreau să intrăm în polemici, pentru că sunteți mult probabil care credeți, care sunteți credincioși, care mergeți la biserică. Eu vă susțin, vă iubesc, vă accept și nu am nimica cu nimeni. Și eu am fost așa, ani de zile am lucrat în parohie, în Italia, am lucrat lângă preoți, nepotul meu este preot, acum se face preot și așa mai departe. Nu am nimica cu nimeni. Fiecare face ceea ce simte și cum simte. Important este să nu urmezi chestia asta, știi? Nu cerceta, crede și nu cerceta. No, asta mai cercetați. Eu vă recomand altceva, cu asta sunt împotrivă. Cercetați. Studiați, citiți și încercați să vă lărgiți conținutul, să puteți să băgați context înăuntru. Că cele mai multe ori oamenii au paharul prea plin încât să mai pui ceva în paharul ăla. Și dacă nu-ți lărgești contextul, nu poți să mai bagi conținut. Și ar trebui să-ți lărgești un pic contextul, adică să mărești paharul ca să mai intre acolo ceva în paharul ăla. Pentru asta trebuie să te deschizi un pic și să încerci să citești, să studiezi un pic și să te întrebi. Apropo, nu știu câți dintre voi ați fost data trecută când am vorbit despre adevărurile supreme. Ați lucrat? Este cineva aici care a lucrat cu el pe adevărurile supreme? Vrea cineva să împărtășească puțin din cum a lucrat cu el cu adevărurile supreme și din realizare care au avut-o? Nimeni? Eu am lucrat ceva, însă foarte puțin. Cred că 4 sau 5 chestii mi-au ieșit. Foarte, adică mă blocam, practic, nu mai venea nimic. Ok. Da, foarte Și mult. astăzi cine ești cu adevărat? Ai o definiție la cine ești cu adevărat? Vrei să împărtășești cu noi? Ata am rămas. Că sunt copil divin. Mai departe de atât n-am mai mers. N-am mai venit nimic. N-am mai ieșit nimic. Ok. Vrei să discutăm un pic pe subiectul ăsta? Un pic? Da, te rog. Deci ești un copil divin, zici, da? Da. Da. Bun. Cum ai ajuns la concluzia asta? Că nu sunt prietenul lui Dumnezeu, ci sunt copilul lui Dumnezeu. Ok. De unde știi tu că ești copilul lui Dumnezeu? Sunt făcută nu după chipul și asemănarea fizică, ci după chipul și asemănarea energetică, ca să spunem așa. Ok. Și atunci, acum eu văd că ai și un corp. Da. Ești copilul lui Dumnezeu, ești corpul sau ești și partea energetică de care ziceai tu adineauri? Cumva copilul lui Dumnezeu în manifestarea fizică în această lume. Ok. Deci, să înțeleg că corpul ăsta este oarecum corpul copilului lui Dumnezeu? Da. Ok. Ești doar corpul ăsta atunci? Probabil, habar n-am. Eu te întreb. Ai cumva un spirit, un minte, un suflet, ceva? Ai sau nu ai? Da, cu siguranță. Deci ai și un corp energetic. Da. Ok. Care-i treaba cu corpul ăsta energetic? Cu spiritul, cu sufletul, cu mintea ta? Ai ceva de genul ăsta? Care-i treaba cu ele? Știu că le am, însă nu am intrat cumva, adică nu sunt conștientă de ele. Ok. Dar știi că le ai? Da. Atunci ești conștientă dacă știi că le ai. În sensul că, cum zic unele persoane, că cum ai spus tu, că meditația, că ți ieși din corp, că ok. Eu încă nu am ajuns în stadiul ăsta. Ok, nu trebuie să ajungi în stadiul ăsta. Hai să vedem un pic la chestia asta. Ideea este, tu trebuie să te întrebi, cum te-am întrebat eu acum mai multe lucruri. Bă, sunt numai copilul lui Dumnezeu? Cum arată copilul ăsta? Ce are copilul lui Dumnezeu? Cum mă identific eu ca fiind copilul lui Dumnezeu?
De ce cred asta? Dar de ce fac și niște săpări? Ce s-ar întâmpla rău dacă aș fi? Ce s-ar întâmpla rău dacă n-aș fi? Mi-aș face niște săpări, ți-ai făcut săpări pe chestia asta. Bun. Pe chestia asta n-am mai mers. Păi trebuie să-ți faci săpări să și integrezi că ești copilul lui Dumnezeu, dacă tot consideri chestia asta, ceea ce e un lucru bun. Ok, hai să dăm un pic la oamenii care nu au fost la discuția asta, că poate mulți nu ați fost și nu înțelegeți despre ce vorbim noi aici. Despre ce vorbim noi aici este felul următor. Dacă vreți să lucrați cu voi și să rezolvați multe din problemele pe care nu reușiți să le rezolvați ușor, cu reprogramarea sau cu alte tehnici, ceea ce vă recomand este să faceți, să vă puneți întrebarea și să vă dați răspunsul, bineînțeles, cine sunt eu cu adevărat? De unde vin și încotro mă îndrept? Se numesc adevăruri supreme. Da? Ce am venit eu aici? De ce am venit aici? Am venit numai să fiu mamă, am venit numai să fiu tată, am venit numai să fac bani, am venit, mai am și altceva, am venit și pentru altceva. Cine sunt cu adevărat? Care-i treaba cu mine? Da? Să vă definiți voi, că dacă vă întreb pe mulți de aici, fac pariu că nu o să știți cine sunteți cu adevărat. 90% pe oamenii care îi întreb nu știu, n-au măcar cea mai vagă idee cine sunt. Sorin, mă leg de tine că ai fost astăzi foarte activ. Cine ești tu cu adevărat? Păi, eu mi-am pus întrebarea asta din adolescență, știi, dar... Super! Cine Da. ești cu adevărat? Bă, nu, sunt conștiința divină, sunt o parte din Dumnezeu. Ok, conștiință divină, o parte din Dumnezeu. Atât? Păi, asta e esența mea, conștiința divină. Acum că mă manifest aici, Ok. cam mi-am ales eu că vreau să experimentez și ce vreau să experimentez, da, și de asta sunt aici. Ok, deci, ești conștiința divină, parte din conștiința divină și Da. ce mai ești? Bă, ți-am zis ca esență, conștiință Esență. divină, Eu da. te întreb cine ești Da. tu cu adevărat. Vorbește-mi despre tine. Eu sunt extraterestru. N-am mai văzut un om până acum. Nu știu care-i treaba cu oamenii și eu te întreb pe tine. Tu cine ești cu adevărat? Păi sunt și o parte și din tine. Ok. Toți plecăm de acolo, din Bun. conștiința aceea divină. În momentul în care ne reîntoarcem, ne pierdem ego. Ok. Ego-ul ăsta și... Bun, ești și o parte din mine. Cine mai ești? Da. Ca și manifestare în plan fizic, Eu te întreb cine ești, și Sunt- fizic și spiritual, cine ești, cum te definești tu, ca un întreg, ca tot ceea ce ești tu, cum te definești? Marius ți-am zis, conștiință divină și cumva suntem toți parte a acelei conștiințe. Acum Ok, pe dar pământ, eu te văd în fața mea, acum prin cameră, dar te văd un corp. Te văd carne și oase. da, fiindcă am ales cu toții, și Ești tu și și carne eu, și oase sau numai parte divină? nu, sunt și carne și oase, ca să mă Deci pot ești și carne și manifesta oase. pe Terra. Că Ok, când m-am ești- manifestat pe altă planetă, nu aveam carne și oase. corect. Dar acum eu te întreb cine ești acum, în momentul ăsta. Cine ești cu adevărat? Sunt o entitate de Bun. esență divină. Bun. Practic, și materia asta pe care o vezi tu, dacă o iei să o diseci așa și hai că nu vreau să intrăm în prea multă fizică cuantică, este tot o vibrație, o lumină, tot de acolo pornește și fizicul ăsta pe care zicem noi Corect. că îl percepem Ideea este, mulțumesc pentru interacțiune, ceea ce vreau să arăt un pic oamenilor este că noi suntem o compoziție de mai multe lucruri. Așa să știți. Nu ne putem identifica cu un singur lucru. Dar vă dau o chestie așa un pic să înțelegeți. Și o să vă spun un pic cum funcționează partea asta care n-ați auzit sau n-ați folosit și care n-ați lucrat 10 flotări că n-ați lucrat pe asta, da? În seara asta aveți de făcut 10 flotări. Ideea e în felul următor. Ascultați-mă puțin. Deci, se întâmplă în felul următor. Noi suntem mai multe lucruri. Nu suntem numai corp, nu suntem numai spirit, nu suntem numai suflet, suntem mai multe lucruri la un loc. Suntem o compoziție de mai multe lucruri. Ideea este cum vă identificați voi, ca ce vă identificați și cine sunteți. Trebuie să definești cine ești tu. Dacă afli cât de cât cine ești tu, nu trebuie, e adevărul vostru, un adevăr suprem, dar este a vostru, nu este universal.
și afli de ce ai venit aici, pentru ce ai venit, care-i treaba cu tine, ce misiune ai, care-i treaba și așa mai departe, dacă vei înțelege lucrurile astea, iarăși un adevăr suprem pe care le-a zis acum Sorin este că toți suntem unul, adică el e o parte din mine și eu și el, așa, este tot un adevăr suprem pe care ar trebui să se lucreze. Adevărurile astea supreme, vreau să vă mai spun ceva legate de ele și o să le citesc de aici, că și eu mi-am făcut săpări bune pe chestia asta și rezultatele sunt foarte mari dacă lucrez cu reprogramarea pe chestia asta, pe adevărurile supreme. De-aia vă vorbesc despre adevărurile supreme, care acum nu găsesc, care poate n-ar trebui să vă dau dacă nu găsesc. Dacă nu găsesc nici în căutarea asta, nu vă dau. Ați avut noroc, vă dau. Ok. E așa. Deci sunt adevărurile supreme. În momentul în care am o idee despre cine sunt eu cu adevărat, ce am venit să fac și așa mai departe, adică îmi fac o meditație pe chestia asta și îmi pun mintea la contribuție și mă gândesc și calculez și așa, că sunt copil divin, dar sunt și un corp, dar am și nu știu ce, și de unde vin, cum am ajuns aici, când am ales, cine a ales să fiu aici. Ok, m-am născut, dar înainte să mă nasc, cine eram? Care-i treaba cu mine? Și am venit în corpul ăsta să am experiența asta și mai departe. Deci, odată ce mi-am pus întrebările astea, trebuie să ajung la niște concluzii. Odată ce am ajuns la concluzie, așa cum a făcut Nicola, a ajuns la o concluzie, ar trebui să continui. Să-ți pui întrebări. Dar de ce cred eu asta? Dar de ce? Ce s-ar întâmpla rău dacă aș fi asta? Ce s-ar întâmpla rău dacă n-aș fi asta? Ce fac prin asta? Fac săpări. După ce mi-am făcut săpări, cu ce mă ajută asta? Reprogramez. Reprogramând convingerile, programele limitative, fricile legate de cine sunt eu cu adevărat, de unde vin și încotro mă îndrept, pot să integrez acel adevăr. Până atunci este doar un adevăr care nu e integrat. În general, 90% din cazuri nu se integrează. Vă dau din nou exemplul ăla. Am 100.000 de euro în bancă, dar nu știu că i-am și nu-i pot folosi. Mă ajută cu ceva? Nu! Am 100.000 de euro în bancă, știu că i-am, dar nu mă pot folosi de ei. Mă ajută cu ceva? Mă ajută puțin, dar nu foarte mult, că nu mă pot folosi de ei. Și a treia variantă, am 100.000 de euro în bancă, mă și pot folosi de ei și mă și folosesc de ei și știu de ei. No, asta deja schimbă lucrurile. Așa e și aici. Degeaba conștientizezi ceva. Dacă nu integrezi, nu este cu adevărat adevărul meu. Okay? De-aia este nevoie de reprogramare pe adevărurile supreme. Să știți cine sunteți cu adevărat, de unde veniți, încotro vă îndreptați. Toți suntem unul. Este destul. Nu este nimic ce trebuie să facem. Nimic în lumea asta nu este real, este o iluzie. Aleg realitatea pe care aleg să o creez. Sensul întregului este sensul pe care îl dau eu. Sunt cine spun că sunt și experiența mea este cea pe care o spun că este. Asta a fost așa o scurtă din adevărurile mele. Când am lucrat eu pe ele. Ok? Și data trecută era foarte entuziasmată lumea aici să lucreze pe adevărurile supreme. Astăzi nimeni, în afară de Nicol, nu prea a lucrat pe... Domn singură, că aveam microfonul oprit. Deci, odată ce le conștientizez, asta nu înseamnă că sunt și integrate? Nu. Nu? Odată ce știu că am o problemă, aia nu înseamnă că am rezolvat-o. E punctul cel mai important să devin conștient că am o problemă. Dar nu înseamnă, multă lume știe, bă, eu am anxietate, dar faptul că știu că am anxietate, faptul că știu că am ieșiri, că am emoții, că am nu știu ce, aia nu înseamnă că s-au rezolvat. Faptul că am un cancer, aia nu înseamnă că m-am vindecat. Că știu că am un cancer, m-am vindecat. Bun, Păi da. și de exemplu, dacă faci, scuză-mă 2 secunde, Sorin. Da. Deci, facem săpăturile și rezultă acolo. Eu sunt cine sunt. Sau eu sunt ceea ce sunt. Facem meditația. Facem meditația ca să aflu cine sunt. După aia, după ce aflu cine sunt, îmi fac săpăturile. Bun, fac săpăturile. Și îmi apară convingeri, programe și frici. Bun. Și cum, de exemplu... Și reprogramez convingerile, programele și fricile, le reprogramez. Fac reprogramare pe ele.
Păi da, dar exemplu, dacă eu sunt propriul meu Dumnezeu, aici ce reprogramare pot să fac? Ce s-ar întâmpla rău dacă nu ai fi? Ar decide alții pentru mine. Ok, deja ai găsit o frică care ar trebui să o schimbi. Ah, ok, ba. E frică ca ceilalți să decidă pentru tine. Ce s-ar întâmpla rău dacă ai fi? Nu s-ar întâmpla nimic rău. Totuși, care ar fi cel mai nașpa scenariu care s-ar putea întâmpla rău dacă ai fi ceea ce susții că ești? Nimic. Ok. Păi alegerea mea. Și sunt asumată. Aia e. Bun, am găsit dincolo. Mergi cu partea altă. Ce s-ar întâmpla rău dacă și continui? Ok. De ce crezi asta? De ce crezi că ești cine ai spus că ești? Pentru că așa simt. De ce simți așa? Pentru că mi-am dat seama că ceea ce fac are adică că nu ceea ce fac are și cum să zic, că orice faptă are și răsplată, adică ceea ce, în funcție de ceea ce fac, primesc, în funcție de Deja ceea mi-ai zis un program ciudat. Orice faptă are și o răsplată. Deja aici ai un pic, e un program limitativ. De ce e Vorbim de karmă, oarecum. Adică dacă fac rău, mi se întoarce rău. E o credință și limitativă și te poate afecta. Ok, de ce crezi tu asta? Că după fapte și răsplată? Așa, program din copilărie. Pentru că, de exemplu, dacă eu mă gândesc că viitorul meu o să fie de cacao, așa va fi, de cacao, ca să l-am programat eu. Cine îți spunea lucrul ăsta și de ce ți-l spunea? Așa am auzit de când mă știu. Nu zicea mama. Și de ce crezi că zicea mama după faptă și răsplată? În sens Pentru pozitiv? că zici la rândul ei. Dar zicea în sens pozitiv, crezi? Nu, dar nu știu neapărat dacă mi-a zis-o mama, dar așa am auzit de când sunt mic. Dar crezi că este în sens pozitiv? Eu cred că da. După faptă și răsplată este în sens pozitiv? Da. De cele mai multe ori, spun eu, de cele mai multe ori mamele le foloseau atunci când vroiau să obțină ceva, te gândești. ceva, să obțină ceva, să nu știu. Băi, după faptă și răsplată. Mai mult nu meriți, că nu am eu de să dau și n-am timp. Mai lasă-mă și în pace, știi? Și cea după faptă și răsplată și să spăla pe mâini. Nu, da, e ceva, adică asta este greșit în sensul că să te gândești că dacă faci nu ceva... Nu este greșit, este diferit. Eu ce aș face, aș da program pe el. Eu aș da comandă pe el. Comand ca programul, convingerea care spune după faptă și răsplată să fie luată de la mine și schimbată cu merit totul, am totul, obțin totul, fac ceea ce vreau, când vreau, merit, nu știu, aș pune numai pozitiv în locul lui. De ce după faptă și răsplată? De ce să nu am totul fără să fac nimic? Bună întrebare. Eu vreau să am totul fără să fac nimic. Păi, da. Și eu. Pentru că și aici este un program că nu poți să primești nimic dacă nu faci nimic. Adică trebuie să dai... Nu, mai ajuns la un program. O convingere legată de chestia asta. Click, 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 click. Așa face. Click, click, click. Așa face când sapi pe programele, convingerile, fricile legate de adevărurile supreme, iar acolo sunt cele mai profunde programe, convingeri pe care voi le aveți. Mi-am dat seama acum, mulțumesc. Am treabă seara asta. Spor. Doamne, bună seara! Bună! Aș vrea să vă povestesc ce mi s-a întâmplat. Pot să povestesc? Dacă nu durează mult, da, pentru că... Pe scurt, așa repede. Eu, mie mi s-a întâmplat un caz ciudat. Acum 2013 mi s-a întâmplat că nu stăteam bine, mi-era rău, nu știam ce aveam. Stând pe balcon, mă întorc așa deodată să intru în casă și îmi văd toată fața, tot corpul meu în fața mea. Îl văd așa în fața mea. Okay. Și m-am speriat atunci și am zis, Doamne, ce ochi vede corpul ăsta? Dar după aceea m-am liniștit. Aveam atunci pe moment. După aceea m-am liniștit. Și de multe ori când sunt supărată, când sunt stresată, când am supărări ca fiecare, mă pun așa sus în poziția aia de ochi care am văzut
mi-am văzut corpul în fața mea și mă liniștesc și totodată aud și o muzică frumoasă în cap, liniștită, o liniște, o muzică de voie bună, o stare așa, nu pot să-mi dau seama ce mi este. Și acum, când sunt năcăjit așa, când nu văd ora să mă pun în pat și să ajung acolo, în locul ăla. Ce poate să fie? Nu știu, ar trebui să avem mai multe detalii despre chestia asta și ar trebui o discuție de vreo oră cel puțin pe subiectul ăsta ca să vedem exact ce trăiți și ce experiență ați avut dumneavoastră. Dar dacă este de bine, păstrați-o. Ce să zic? Dar este un subiect care ar fi mai mult de discutat pe el și în seara asta am cam depășit timpul. Da, cred. Eu vă ascult, dar n-am îndrăznit să intru, să vă pun întrebarea. Oricum, eu vă mulțumesc. Să mai fie zoom-uri. Acum este doar dumneavoastră. Adevărul este la dumneavoastră, nu este la mine. Răspunsul tot la dumneavoastră este. Eu ceea ce pot să fac este să scot de la dumneavoastră răspunsul pentru dumneavoastră care face click. Dacă vă dau răspunsul meu, este adevărul meu și nu este al dumneavoastră. Eu lucrez în modul următor. La o întrebare ar trebui să vă pun întrebări încât dumneavoastră să vă dați răspunsul. Și acela ar fi răspunsul la ceea ce dumneavoastră întrebați aici. Legat la ceea cineva scrie aici în meeting, scrie așa, ierți pe cineva care ți-a făcut rău să nu stai în vibrația de răzbunare. Am zis, iertare nu-l înțeleg. Dacă îl înțeleg, nu am de ce să-l iert. Dacă îl înțeleg, nu am de ce să stau în stare de vibrație de răzbunare, dacă înțeleg. N-am de ce să mă răzbun, dacă înțeleg. Okay? Deci, mai degrabă decât iertare, este înțelegere. N-am de ce să iert dacă înțeleg. Atunci când trebuie să iert, n-am înțeles și apare altul pe care trebuie să-l iert și așa mai departe, pentru că n-am înțeles. Okay? Bine, dragilor, cam atât pe seara asta. Sper că a fost de folos, sper că informația a fost bună pentru voi și sper că începeți bine anul și vă recomand să puneți mâna pe treabă și să faceți să lucrați cu voi. Măcar o oră pe zi, asta e ceea ce eu vă sugerez și vă... Ok, mulțumim, Marius. Spuneai de privat. Unde te putem găsi în privat? Puteți să-mi scrieți pe Telegram. Sunt și eu în grupul de... Nu apari, Marius, nu apari pe Telegram. Dacă băgăm numele tău pe Telegram, nu ne dă nimic. În grupuri? Da. Bine, eu am WhatsApp-ul, dar nu... Și am și la Telegram, dar pentru că te-am în agenda, de-aia. Sunt acolo în grup și am mai scris câteodată. Și dacă am mai scris... Uite, trimite tu un mesaj pe Academie și probabil că așa putem să te accesăm. Pentru că eu am încercat treaba asta și nu mi-a apărut... Bine, dragilor. O să scriu, cred că o să postez meeting-ul ăsta, o să înregistrarea, nu știu exact cum o salvez. Am uit acum, habar n-am. Dar cumva cu siguranță. Sper să reușesc să o salvez, să nu se piardă. Dacă se asta este. Îți dai seama că trebuie să nu se piardă, că e foarte important Zoom-ul ăsta. Eu nu știu cine o să mai uite 2 ore la Zoom-ul ăsta, dar vedeți voi. Bine, ar trebui să mai faci încă unul, știi? Că încă sunt întrebări, știi? Încă sunt întrebări și nu vreau să forțez că e ora târzie, dar cred că ar trebui să mai faci încă o sesiune. O să ne mai auzim, dragilor, o să ne mai auzim cu siguranță. Acum vedem cum decurg lucrurile, o să ne mai auzim cu siguranță. Ok, vă mulțumesc pentru atenție. Vă mulțumesc. Da, și noi. Mulțumim. Așa. Îți mulțumesc fără recunoștință. Nu am nevoie de datornici. Păstrează-ți datoria. Recunoscător ție că ești aici. Ne spuneți data viitoare cine sunteți, dacă ați aflat. Bine, dragilor, vă îmbrățișez. Vă doresc o seară plăcută, noapte bună. Noapte bună. Mulțumim. Mulțumim. Ciao, ciao. Noapte bună.